Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Win with every single facet. We're going to win so much, you may even get tired of winning. And you'll say, please, please, it's too much winning. We can't take it anymore. Mr. President, it's too much. And I'll say, no, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're going to win more. We're going to win so much. I love you, Albany. Get out and vote. Win with every single facet.
Boom! Baby, suntem live, seara de cripto, episodul 8 din sezonul 8. Magie, vrăjitorie, cripto merge din nou la zero. Bitcoin, l-ați văzut, aproape de $82.000, Ethereum $2.000, iar altcoinurile distruse. Fix cum era această intrare, așa se simte toată lumea din criptomonede. Winter de la Vivaldi, cam asta ar putea fi, dacă în top am avut Pavarotti, acum desigur avem Vivaldi, nu? Winter vine, bear market-ul nu vine, vom discuta imediat dacă mai cumpăra ceva sau nu. Consider că acest dip e posibil să fie capitularea. De asta da, am mai cumpărat ceva. Apropo, Călin Georgescu nu o să mai candideze, deoarece i-au cumva respins candidatura deja de la BEC. Adică nu s-au mai înghițit să ajungă la Curtea Constituțională, au zis de la BEC, gata, nu mai pot să candidez, iar lumea desigur acum este în stradă, câteva persoane, nu știu, câteva mii, discutăm imediat. Cum vă simțiți? Mergem la zero, acumulați durere, ca de fiecare dată, știm foarte bine, nimic nou pentru zona de investiții, pentru zona de criptomonede. Bun, hai să vedem, lăsați pe chat, pe tastatură, s-a dus pe tastatură, exact s-a dus pe tastatură. Bun, ce se întâmplă cu cripto? Pică, asta se întâmplă, pică și pică rău, adică agresiv în momentul de față. Ne uităm imediat pe fiecare în parte, am mai acumulat puțin câte puțin, da, încă mai am ceva cash în caz că ETH se duce sub 2000, agresiv, zona aia, 1500, 1700, 1800, rămâne de văzut. Momentan ține 2000, nu știu cum, dar îl ține. Bun, pentru cântăresc, zice CryptoS aici, CryptoS este pe live, 1215 persoane, a destabilizat Georgescu toate piețele, da. Cum a fost Georgescu invalidat sau cum i-a fost respins? Fluviu și pe piețe. Nu cred că e din cauza lui Georgescu, cred că altele sunt cauzele, discutăm imediat. Ați văzut că imediat cum a început ETH să urce, imediat a picat toată piața în cap. Deci ETH și BTC început să ieri să urce și ziceam, iar vine corecția sau cumva de data asta avem și ceva urcări pe altcoinuri. E bine, iar a venit corecția, nu știu cum să face, dar așa e, din lac în puț. Too much winning, Mr. President, too much winning, adică ne uităm la portofoliu și plângem împreună la portofoliu. Și ăștia de pe cripto, da, urmează probabil și aia de pe acțiuni, eu oricum am început un pic să plângă. Bun, ne dăm cu revenerea săptămâna asta, eu zic că asta este zona de dip în care probabil vom vedea o capitulare. Asta și vorbeam pe Twitter zile trecute, că cel mai probabil până pe 19 vom mai avea o cădere în care Bitcoin probabil va retesta din nou sub zona de 80.000. Da, din nou cred că Bitcoin ar putea forma un bottom în zona asta, 70-80.000 rămâne de văzut, dar cred că asta este zona de posibil bottom până desigur în martie pe 20, atunci vom vedea. Dacă prețurile cumva rămân și se stabilizează până atunci, foarte, foarte probabil asta să fie un bottom aici pentru piețe, iar aprilie să fie destul de bun. Acum, desigur, nu mai știm ce se va întâmpla geopolitic, dacă cumva SUA va ataca din nou Iranul sau cumva va fi un conflict acolo, va fi problemă, dacă nu se vor înțelege ăștia din nou la nivel geopolitic, din nou va fi problemă. În legătură cu România, abia acum a început show-ul, adică dacă credeți că s-a terminat aici că l-au invalidat pe Georgescu, foarte improbabil. Ați văzut că și Elon Musk a venit mai devreme și a dat un tweet că nu-i vine să creadă ce se întâmplă, că a fost invalidată candidatura lui Georgescu. Acum nu știu de ce la BEC. Pentru mine e ciudat că a fost invalidat Georgescu la BEC. Eu credeam că la CCR o să-l taie, știi? Adică la BEC nu prea avea de ce. Acum vedem ce zic ea de la BEC când vin și ei și să ne spună de ce l-au cumva respins pe Georgescu, că e ceva foarte ciudat dacă mă întreb pe mine. Adică dacă mă întrebai, ziceam, da mă, la BEC trece, pentru că sunt semnături, ce a făcut? A falsificat semnăturile? Nu știu ce a făcut exact. Iar cel mai probabil la CCR probabil nu l-ar fi validat, pentru că știm foarte bine, puteau să se lege de multe chestii. Din punctul meu de vedere, foarte, foarte greșit că nu l-au lăsat să candideze. El trebuia să candideze și trebuia învins la vot sau, dacă nu era învins la vot, trebuia să devină președintele României, ok? Deoarece, aia 2 milioane de oameni, să zicem, l-au votat. Acum, nu știu dacă l-ar fi votat din nou acei 2 milioane de oameni pe care i-a avut atunci în primul tur. Dar nu mi se pare ok, deoarece o să strici foarte, foarte multe lucruri și România, cum e privită, oricum e privită foarte prost de SUA și o să fie și mai prost privită. Bun.
Elon, cel mai mare dobitoc de plante, trădător de țară. O fi, dar a luat 2 milioane de voturi. A luat 2 milioane de voturi, așa trădător de țară cum e. Bă, dacă românii vor să voteze, să voteze, mă, adică eu n-am nicio problemă, am mai zis-o. Bă, dacă oamenii vor să voteze, că e trădător, că nu e, că e aia, că nu e. Bă, dacă ăia vor să voteze, tata. Adică, bă, în final cetățeanul decide, știi? Bun. Bun. LOL, cum să lasă, e făcut ce a făcut și Șoșoacă și nu a fost lăsată. Păi da, vorbeam de Șoșoacă. Țineți minte când a fost Șoșoacă atunci invalidată? Făceam că au început jocurile politice și fix așa a fost. Adică a fost la comandă acea chestie contra lui Șoșoacă, care desigur trebuia să-i priască lui ăsta, lui Ciolacu, nu? Trebuia să intre în turul 2 și trebuia să câștige președinția. Ala era jocul, să o scoată pe Șoșoacă ca să ia un pic mai mult Simion. E bine, nu s-a întâmplat și a venit Georgescu pe turnantă și le-a stricat un pic jocul celor de la PSD, PNL și toată coaliția. Cam asta a fost jocul, de asta. Nu te gândi că aia a fost exclusă, că domnule, ce a venit cu Curtea Constituțională și aia chiar își fac treaba, că dacă și-ar face treaba, foarte puțin ar candida, crede-mă. La nivel de semnături, care multe dintre ele sunt falsificate, la nivel de declarații și la altele, asta mă deranjează, că cumva alege, știi, aleg ăia de la Curtea Constituțională sau de la BEC pe cine lasă ei, știi, adică în primul tur, cum naiba a fost? Că asta nu înțeleg. Hai să zicem că a făcut ceva asta Georgescu, da, dar în primul tur cum l-au lăsat? Asta e întrebarea. Au avut nevoie de el, nu? În primul tur cel mai probabil, ca să fure voturi din diferite zone. Asta e problema, pentru că cum l-au lăsat în primul tur? N-au văzut în primul tur sau ce s-a întâmplat în primul tur? Adică în primul tur a fost ok, când a ajuns la Ciolan n-a mai fost ok sau când a deranjat pe cineva. Acum nu știu dacă Georgescu e vinovat sau nu, rămâne de văzut. Momentan nu e condamnat. Bun. Mergem la 0. Hai să vedem ce se mai întâmplă cu cripto. O să facem analize imediat. Am mai trecut prin momente de genul ăsta. Nu e prima dată și nici probabil nu o să fie nici ultima. Întrebarea e ce rămâne după ce trece perioada asta grea. Că ea probabil va trece. Întrebarea este ce rămâne și care sunt proiectele care vor face un bounce mare. Deoarece vor face acele criptomonede. Vor face o creștere în următoarele luni. În următorii un an, 2 vor avea creșteri destul de bune. Dar e important să identificăm Acum, dacă sunteți în momentul de față, să zicem, și vă uitați la portofoliu și vă vine să vomitați, ei bine, faceți un pas în spate și încercați să vedeți unde mai puteți regla prețurile medii pe chestiile respective pe care le aveți, pe criptomonede. Dacă aveți prețurile medii mai ok, probabil aprilie, mai veți avea șansa cumva să vă redresați, adică cumva să ieșiți în momentul când piața face bounce, deoarece nimic nu scade la infinit, nimic nu crește la infinit. Și vor veni zone de relief. Dacă ne uităm la trecut, ziceam, martie cel mai probabil din nou va fi în lateral sau în jos, deoarece odată ce am văzut februarie în jos, probabilitatea era ca și martie să fie în jos, dar probabilitatea și mai mare acum e ca aprilie și poate și mai să ai un bounce mare. Acum depinde să vedem unde e bottom-ul aici în momentul de față. Eu zic că nu suntem departe de bottom, deoarece lucrurile arată foarte, foarte negativ în momentul ăsta. Și fix după ce Donald Trump a făcut Bitcoin rezervă națională în SUA, fix după momentul ăla, market makerii s-au decis din nou să facă o vânzare din nou duminică seară. Ați văzut că Binance cumva a scos niște market maker de pe Binance. Foarte interesant ce se întâmplă, o să discutăm despre asta imediat. Bun. Felicitări Beck, zice Bării. Unii sunt fericiți, unii nu, că l-au exclus pe Georgescu. Din punctul meu de vedere, dacă vrei ideea de democrație să rămână intactă, ar fi trebuit să-l fi lăsat pe Georgescu să candideze. De ce? Păi Georgescu n-a luat 10 voturi, n-a luat 500 de voturi, n-a luat 5.000 de voturi, a luat 2 milioane de voturi. Și asta, desigur, deranjează 2 milioane de oameni din populație. Acum, că ea 2 milioane nu sunt în țară, că sunt cumva în alte zone, da, dar lași dezechilibre. Plus că acum el avea mai mult de 2 milioane. Toate polurile pe care le-au făcut ăștia arăta că avea mult mai mult și era favorit undeva la măcar 28% în cel mai nasol, să zicem așa, sondaj pentru el avea 28%. În cele mai bune, desigur, avea 35-40% încredere în momentul de față la alegeri. Deci, înțeleg cum o priviți, că poate mulți dintre voi nu vă place de Georgescu, dar dacă dați la o parte, să zicem așa, această emoție, înțelegeți că acest dezechilibru va fi unul și mai mare, similar cum a fost la Șoșoacă. Ai dat-o la o parte pe Șoșoacă, a venit Georgescu. Acum l-ai dat la o parte pe Georgescu, vedem ce vine după Georgescu. Desigur, sunt convins că iau un plan. Dacă nu mai candidează Georgescu, fie o să fie Simion, fie o să fie Cristela, fie o să fie cineva
tot din partea asta suveranistă și dacă cumva o să câștige, de exemplu, Simion sau cineva din partea suveranistă, nu te șoca să-l ai pe Călin Georgescu prim-ministru, nu să-l mai ai, să zicem, președinte, să-l ai prim-ministru și atunci când este prim-ministru, pentru cei care înțeleg legea, are putere și mai mare, ok? Sau suveraniștii ar putea avea putere și mai mare din tot dezechilibrul ăsta. Sunt convins că mulți dintre voi sunteți fericiți, dar dacă analizați la rece, lucrurile nici măcar nu s-au terminat, ele de-abia încep, ok? Lucrurile de-abia încep în momentul de față la nivel de alegeri. Bun, acum vedem care vor fi candidații în final, vedem cine se va înscrie, mai sunt zile, sunt sigur că au un plan după ce a fost invalidat acum Georgescu și vor veni cu un candidat. Dacă candidează Simion, eu zic că are șanse foarte, foarte bune, măcar la turul 2. Dacă o să candideze altcineva, rămâne de văzut, dar dezechilibrele vor rămâne. Imaginea României este pătată, iar cei care vin după vor trebui cumva să repare această imagine, care e foarte greu de reparat, foarte, foarte greu de reparat. Bun. A făcut intenționat treaba asta, a lăsat fără ștampilă declarația de avere. Se poate și asta. Se poate ca Georgescu să a făcut intenționat ca cumva să fie rejectat, că el știa că va fi rejectat la CCR, să fie rejectat de bec și pe urmă cumva să înceapă cearta. E foarte posibil și asta, nu știm, momentan rămâne de văzut ce s-a întâmplat. Bun, din punctul de vedere democratic nu e ok ce se întâmplă. Da, din punctul de vedere al ideii pentru democrație este foarte nociv. Acum noi știm că democrația ea în sensul ei așa democratic nu există la modul pur, dar măcar ideea cumva ar fi trebuit să fie salvată. Bun. Sau Daniel, eu nu sunt de acord cu această teorie în care să aleagă poporul pe cine vrea să aleagă prin prisma faptului că vedem cam care este nivelul de educație. Da, asta trăiești, dacă nu vrei să trăiești în democrație, te duci în Dubai și trăiești acolo, trăiești în Emiratele Arabe Unite, trăiești în China, trăiești în alte zone în care acolo știm foarte bine că se decide dinainte, adică trăiești în zonele respective. Acum, dacă vrei să trăiești într-un stat democratic, asta este o altă poveste, te supui majorității. Adică dacă majoritatea a ajuns să voteze asta este, fie te supui, fie pleci. Cam asta este zona. Deoarece cum? Dacă ăia care l-au votat pe Iliescu, pe Băsescu, ăia 50% care l-au votat pe Ponta, aproape 40 ceva la sută, ce ar fi trebuit să facă, știi? N-ar fi trebuit să accepte alegerile? Asta zic, depinde foarte mult la ce te referi la nivel de democrație. E foarte ok dacă nu-ți place, știi? Acum, desigur, n-am mai vorbit. Europa cumva s-a uitat foarte mult la China în ultimii ani, să zicem așa, cu drag. Inclusiv Canada s-a uitat la China cu drag, dacă vezi declarațiile lui Trudeau despre China și toate astea. Le place, guvernanților le place partea de control. Asta nu se va schimba niciodată, dar măcar să ai ideea democrației, măcar să ai ideea, că votul tău contează și de acum încolo nu știu cât o să mai fie asta, deoarece te duci la vot, dar vezi că pe Georgescu nu este pe buletinul de vot. Georgescu care a luat 2 milioane, știi? Adică care a luat cel mai mult dintre toți candidații trecuți. Adică e un pic ciudat, pur și simplu, e un pic ciudat, ok? Dar eu am zis, nu l-aș vota pe Georgescu, dar cei care vor să-l voteze ar trebui să poată să-l voteze. La fel și pe Șoșoacă. Și dacă democrația noastră e așa cum e și oamenii îl votează pe Georgescu sau pe Șoșoacă, asta este. Ne supunem ei sau cumva plecăm în alte zone. E foarte ușor și foarte simplu de înțeles dacă chiar vrei să te referi la aspectul ăsta politic așa cum e acum. Bun, educația, Daniele, păi da, educația vine și ea de undeva, nu? Ce au făcut ăștia din trecut, nu? Ce au făcut până acum? Georgescu n-a venit acum, ideea de Georgescu n-a fost acum, ea a venit din trecut, toți cei care au fost la putere până acum, care n-au pus la punct un sistem de educație bun, un nivel de comunicare bun, toate astea au dus în momentul de față să-l ai pe Georgescu și oamenii să voteze pentru el, deoarece nu mai vor să voteze pentru cei care erau deja existenți. Bun. Ai un hate în chat, Daniele, doar la Batem așa ceva. Nu știu ce hate este în chat, dar din nou, dacă vă simțiți cumva, să zicem în momentul de față, stresați la nivel de investiții, puteți să mă înjurați cât vreți, nu e niciun fel de problemă, s-a mai întâmplat și în trecut. Din punctul meu de vedere, lucrurile se vor așeza și în materie de cripto, adică și în materie de prețurile se vor așeza și vom vedea o urcare mai devreme sau mai târziu, ok, pe ele. Dar din nou, dacă cumva vreți să înjurați pe cineva, e foarte ok, puteți să mă înjurați pe mine, nu e niciun
niciun fel de problemă, am mai zis asta, dați vina pe Daniel Niță, e în regulă, ok? E în regulă. Eu cred că o să ne stabilizăm, mai ales după dip-ul ăsta. Dip-ul ăsta e posibil să fie o zonă în care poți să găsești un subsol. Acum, lucrurile în piețe nu sunt ușoare niciodată, adică nu sunt ușoare niciodată. Eu am fost cât de transparent posibil, am și poziții în continuare pe plus și în continuare alte poziții mai pierzătoare. Acum depinde, am avut destul de mult Bitcoin, destul de multe TH, BNB, adică portofoliul meu e destul de ok în momentul de față din punct de vedere al volatilității. Că ea există, da, și că nu mai sunt aceleași gain-uri care erau în trecut, da. Am și luat ceva profit, asta e clar, și pe Bitcoin am luat și pe ceva altcoin-uri în decembrie, poate nu suficient de mult cât aș fi vrut, am mutat prea mult, să zicem nu, prea devreme, nu prea mult, în ETH din poziția de BTC pe care o aveam o parte. Au fost chestii bune și chestii rele, în final trebuie să parcurgem acest drum mai departe și rămân destul de pozitiv în ceea ce privește cripto pe termen median și lung. Pe termen scurt, volatilitatea poate să fie din ce în ce mai mare. Important e să ai și lichiditate în spate, cum am în momentul de față, și cumva să te poziționezi pe zona asta, ok? Pe zona asta în care nimeni nu prea mai vrea criptomonede. Dar nu este ușor. Adică în niciun caz nu este ușor. Nu este ușor și nici nu vrei să fie ușor în materie de investiție. Mai am 20 de lei pentru investiții, acum 10. Deci ai băgat 10. Bun. Crypto please, românii nu influențează piața cripto. Da, asta clar. Îți dai seama că nu influențează piața cripto. Democrația are limite, înseamnă că mâine strigi Heil Hitler, de aceea în Constituție sunt interzise aceste ideologii naziste, fasciste și legionare. De ce? De acele erori să nu mai existe. Felicitări CCR. Nu CCR a anulat acum, a anulat BEC, asta ca să știi. Acum, dacă noi am ajuns într-un stadiu al societății în care oamenii vin și zic toate chestiile astea, înseamnă că noi o luăm razna ca societate și asta cumva denotă faptul că am făcut ceva greșit în trecut și oamenii nu se simt bine în societatea asta. Asta e destul de clar. Acum da, reguli trebuie să existe, nu? Dacă cumva regulile au fost încălcate, ar trebui să se aplice pentru toți la fel. Problema e că CCR-ul nu le aplică pentru toți la fel, ci le aplică la comandă. Cel puțin asta cred. N-am date exacte și concrete ca să o luăm așa. Și BEC-ul la fel, ok? De cele mai multe ori cumva influențează pe cine vrei tu să alegi, ok? Asta e problema de fapt, da? Nu că a încălcat, că mulți, dacă e să o luăm așa, de exemplu, am mai zis-o, eu vreau să candidez acum la prezidențiale, fac 35 de ani, în aproximativ 2 ani și mă duc să-mi depun candidatura, strâng acele semnături, apropo, semnăturile alea, multe dintre ele în ultimii 10 ani n-au fost strânse pe bune. Ce a făcut CCR-ul, ce a făcut BEC-ul până acum? Zic eu absolut nimic, că nu i-a interesat, ok? Nu i-a interesat. Bun, să zicem că eu mă duc să candidez și ăștia să uite și zice, Daniel Niță a zis de CCR că face nu știu ce chestii. Și poate să zică, neconstituțional. Și papa, la revedere, ce am făcut? Ok? Sunt unele interpretabile. Unele legi, să zicem, ale CCR-ului sunt interpretabile. Dacă eu zic, nu știu, de legionar ceva, CCR-ul ar putea interpreta altfel. Acum, e greu să zică de Georgescu, nu știu, eu nu l-am văzut să zică cu subiect și predicat de legionar, că îi place și asta. Că a avut discursuri similare cu legionarii, asta no doubt, adică nu e dubiu. A fost foarte aproape exact, dacă e să iei cu ce au zis legionarii atunci, aproape exact, de țară, de patrie, de nu știu ce. Acum alea pot fi interpretate bine, nu? Țară, patrie, alea. Asta e. Interpretarea e un lucru interesant în ceea ce privește cum și cine candidează. Și CCR-ul poate să-ți aleagă ție candidați. Ok? Poate să-ți aleagă. Și tu să ai iluzia alegerii. A zici, uite, ăștia sunt. Aia a lăsat CCR-ul. Deci unele lucruri trebuie să se schimbe și crede-mă că se vor schimba. Se vor schimba și în România, se vor schimba, deja s-au schimbat și în Statele Unite, se vor schimba și în Europa. Lucrurile nu se vor termina aici, din păcate sau din fericire, rămâne de văzut în final. Daniel, ce ne facem cu ETH? Ține suportul la 2000? Hai să ne uităm. Momentan pare că îl ține. Hai să ne uităm. 2049. Momentan pare că da. ETH, pentru cei care nu știu, e pe primul loc la mine în portofoliu în momentul de față, iar prețul meu după bear market-ul ăsta, care e din 2022, este la 1500. Aici undeva. Acum, sunt cumva stresat de ETH aici? În niciun caz. Cred că ăsta se va tranzacționa mult mai sus și ce se întâmplă aici este o oportunitate. Ok? Că poate să vină
vină mai jos? Da, poate să vină, depinde de mulți factori aici, dar din nou, dacă pe mine mă interesează și vreau să acumulez sub 2000 până în 1500 aici, m-ar interesa să apăs un pic piciorul pe accelerație mai puternic. Momentan pare că ține nivelul ăsta de aici. Acum, dacă până pe 20 august nu tranzacționăm și nu închidem sub 2000 în câteva zile, e foarte, foarte probabil să nu mai vedem asta de la ETH. E foarte probabil să nu mai vezi ETH aici, ci să fie așa. Băi, ai testat de mai multe ori regiunea asta, dacă ne uităm și pe timeframe-urile mici, n-au putut urși să o ducă sub nivelul ăsta de aici și atunci inevitabil vei avea o reacție la modul opus, ok? Deci, ați zice că dacă până pe 20, până la FOMC nu picăm sub zona de 2000, șansele scad foarte, foarte puternic aici, mai ales că aprilie, în lunile în care februarie și martie sunt bearish, aprilie sunt foarte, foarte bune pentru ETH, dar și pentru toată piața cripto, dar și pentru piața bursieră, ok? Și de asta poți să te aștepți la aprilie, poate mai din nou la zone de urcare aici și asta ar putea fi capitularea. Țineți cont că nu am dansat nici în live-ul precedent, nici în celălalt, n-am mai făcut asta din decembrie, de când s-a pus topul, dacă mai țineți minte, și s-a pus. Acum am dansat deoarece consider că ar putea fi momentul, deoarece lumea devine extrem de bearish aici, în care să poți să găsești un top. De acum de pe 9 până pe 20, un subsol de pe 9 până pe 20 în materie de cripto și un relief. Un relief în aprilie, asta nu înseamnă neapărat că mergi la all-time high. De exemplu, ETH face all-time high sau Bitcoin face all-time high. Nu, dar un relief, adică cumva o urcare și atunci o evaluăm pe aia. Dar urcările din nou și ele vor fi destul de agresive. În mandatul lui Trump, extremele. Avem primele luni de extremă negativă în ceea ce privește cripto, în ceea ce privește bursa, în ceea ce privește piețele în general. E foarte probabil la un moment dat să ai și reversul în ceea ce privește prezidențiala acest Donald Trump și faptul că este președinte în acest moment. Adică poți să ai reversul în care să ai o zonă de extremă pozitivă, ok? Dar momentan pare că cumva politica lui distruge, să zicem, partea asta de risc momentan. Dar ce ar putea face din partea asta în care Donald Trump distruge, să zicem, piețele, ar putea avea tăieri de dobândă. Jerome Powell s-ar putea gândi de mai multe ori dacă mai ține dobânda la același nivel sau nu. Vedem și inflația săptămâna viitoare, care cred că o să fie una destul de ok și destul de decentă, care din nou o să dea un imbol piețelor că inflația nu revine și asta din nou ai putea să vezi săptămâna viitoare ceva urcări. Vedem dacă cumva punem subsolul pe inflație miercuri. Desigur vom avea live după, poate avem live și în timpul inflației, poate facem 2 săptămâna viitoare miercuri, rămâne de văzut, ok? Dar nu cred că suntem departe de zona asta și ETH poate să-ți arate că pare că încearcă să țină 2000. O analiză pe ARB, te rog, am acumulat cam mult la o medie de 0,65. Nu era media de 0,65. În cripto, știi cum e, poate să-ți pice 90%, adică momentan e la 35-36 de cenți, era ultima oară Arbitrum, dar poate să-ți facă 2, 3, 5, 10x în decurs de 3 luni de zile, de exemplu pentru Arbitrum, cum a făcut și în trecut, ok? Bun. După cum miros eu, această corecție ar putea fi zona aia în care ai putea găsi un bottom în momentul de față și știți foarte bine că nu m-am dat niciodată la întors de a zice lucrurilor când cred că ele sunt relevante. Okay? Bun. Am zis pe Discord că presimt un dans match-up. Da, ăsta a fost momentul, cred că suntem destul de aproape de o regiune. E posibil Bitcoin să mai retesteze sub 80.000 un pic, dar cred că din nou lucrurile sunt foarte oversold. Foarte oversold. Foarte oversold de materie de piețe. Hai să ne uităm numai la ETH aici și revenim imediat. Bun, dacă ne uităm la ETH aici, putem să ne uităm, așa arată ETH, dacă ne uităm aici, pe ultimele 2 săptămâni, deci 2800 până în 2000, a avut aici pe ultimele 2 săptămâni o corecție care a dus la 29%, nu mai zicem pe monthly. Dacă ne uităm pe monthly aici, foarte bearish această candelă, cea mai, cred că, nasoală candelă din februarie ever în ceea ce privește ETH aici, iar acum apare că asta are continuare. Acum partea bună e că ai suportul în 1900-1800, regiunea asta de aici. Dar dacă te uiți la weekly un pic la RSI, din nou îți vine într-o zonă în care vrei să fii atent la nivel macro, sub regiunea de 38.
ar mai putea avea un pic și asta ziceam când am făcut și update-urile pe Patreon sâmbătă, deoarece dacă fac update-urile sâmbătă înseamnă că ceva cumva e nociv și dereglat în piață. Putem să vedem că a mai fost aici 2016, a mai fost aici 2018 bear market, 2022 bear market și acum putem să vedem că din nou tinde spre nivelul ăsta. Deci un nivel de capitulare, a zice, nu e departe. Dacă te uiți și la stocastic aici același lucru, ești într-un nivel de capitulare, că ține un pic sau nu, să și cade un pic sub 2000, rămâne de văzut, dar bounce-ul probabil va veni destul de puternic aici și poate nu acum, dar la final de martie, aprilie, probabil vei vedea aici un bounce destul de mare. Dacă nu poți să cumperi frică și momentele de genul ăsta, e foarte, foarte greu în piețe cumva să poți să faci profit, mai ales în cripto, deoarece vrei cumva să găsești anumite asset-uri în care prețul scade și tehnologia urcă, cum este ETH, și vrei cumva să spui banii pe chestiile respective, ok? Bun. Dacă uităm la DXY o pică un pic. Hai să vedem aici cum arată piața imediat, dar vreau să mai am câteva comentarii de pe chat. Orice considerați voi, sunt aici și discutăm. Am zis că nu plec nicăieri, ok? Nu plec nicăieri pe momentele astea. Cred că ne vom reveni, cum am zis și în 2022. Cred că din nou este un moment când smart money din nou acumulează anumite proiecte, sigur nu toate, iar alea vor performa foarte, foarte bine. De la ETH, la Chainlink, la Ethena, la Aave, la Bitcoin, desigur, dar Bitcoin e un pic prea sus. Solana probabil nu acum, da, probabil va urma o reacumulare și pentru Solana, 2026 cel mai probabil și pentru Solana, dar din nou, dacă să zicem ai răbdare și poziționezi, din punctul meu de vedere o să poți măcar să scoți din zonele astea în care poate ești pe pierdere un break-even sau chiar profit pe pozițiile, aici vorbesc, pe care nu mai vrei să le ții. Mulți au cumpărat topo din 2021, pot să vă confirme, mulți și-au redresat pozițiile prin a avea răbdare, nu durează imediat, nu se întâmplă imediat, durează o perioadă, durează un an jumătate, rămâne de văzut. Dacă rămâi pe pozițiile poți redresa, măcar să ieși la break-even, să muți în altceva, adică în ceva în care consideri că poate să aibă mai multă substanță pe termen lung, iar așa îți înțelegi și profilul de risc foarte, foarte bine. Zici, bă, nu mai vreau să intru în chestiile astea speculative, tai pozițiile alea în momentul când se întâmplă, ok, în momentul când ai urcările și trec în chestii un pic mai solide, ok, mă poziționez diferit. Dacă nu și ai încă riscul în vene după momentele astea și încă ai riscul foarte, foarte mare, atunci da, poți să rămâi și să tranzacționezi în continuare aceste altcoin-uri foarte, foarte speculative, dar care au, să zicem, un range mare în momentul când ele cresc. Bun, azi de mai departe aici ce se întâmplă. Ce ne facem cu e-gold? Am mai luat 10% în jos. Ne uităm imediat la e-gold, era $18 ultima oară. I hate că ai dat-o în politică. Da, țineți cont că am zis, nu sunt plătit de nimeni, adică nu iau finanțări de la nimeni, încerc să gândesc lucrurile concret și clar, ok, din punctul meu de vedere, a unei persoane care, să zicem, are și studii în acest domeniu, o persoană care nu este, să zicem, la modul ăla nerațional sau la modul emoțional. Încerc să mă detașez de asta, să privesc lucrurile la rece un pic în ceea ce privește aceste alegeri, Georgescu și tot ce s-a întâmplat până acum, ok? Cam asta în materie de alegeri, nu primesc bani de la nimeni, părerile mele politice sunt părerile mele politice, analizate, încerc să le privesc la rece, încerc să rămân cât de cât obiectiv și într-o zonă în care să vedem și lucrurile din spate. Dacă mai țineți minte, vorbeam foarte mult de politică în trecut și ce s-a întâmplat cu Georgescu și jocul PSD-ului și jocul PNL-ului, jocul partidelor și a serviciilor și tot așa. Bun, și v-am zis, Georgescu este cel mai probabil parte din servicii, asta v-am zis-o chiar de la început. Acum, care servicii rămâne de văzut. Bun, am 10 prieteni care au câte 10k, pe niciunul nu își poate scoate bănuții. La ce te referi? La P-Network sau la ce? Când vor crește toată lumea, Daniel Regele. Da, așa e de obicei. În momentele în care piața pică, îți iei și înjurături. În momentul când piața urcă, îți iei desigur și laude. Dar asta e. Acum suntem în momentul ăla negativ, dar mie îmi plac astea mai mult și am mai zis-o. Îmi plac astea mult mai mult decât alea în care piața, să zicem, urcă, să zicem, foarte irațional. Cum s-a întâmplat și în trecut și se va mai întâmpla. Bun. Când se listează XFI? Nu cred că în momentul ăsta, adică orice proiect ai avea acum, n-ai vrea să-l listezi acum, ai vrea să-l listezi probabil în aprilie-mai, în niciun caz în luna asta. Bun, dar să te rog să te uiți la paradoxul toleranței, te rog din toată inima să-mi zici dacă ai dreptate. Asta mi se pare că nu vezi din tot ce analizezi corect la rece. Da, posibil. Nu dețin adevărul absolut, pot să iau opinii, nu ca alții de pe internet să zic, bă, ești un prost că ai o altă opinie
diferite față de mine, în niciun caz discutăm pe subiect, analizăm, pot să greșesc, pot să am opinii greșite, asta e clar, asta e destul de clar, dar încerc să le analizez cât mai bine posibil și dacă vreți o părere imparțială o găsiți aici, dacă vreți cumva păreri pro și contra le găsiți desigur pe internet foarte, foarte ușor. Pe Georgescu îl văd pitit pe la cușcă în următorii 3 ani. Se poate, adică se poate, având în vedere că cumva acum l-au exclus de tot, na? Vedem ce se întâmplă cu el mai departe, dar ăsta e jocul, Jocul politic este unul foarte murdar de multe ori, ok? Și dacă nu știi să-l joci corect, poți să ajungi să iei bananele pe care le am eu pe aici. Poți să te duci să iei banane, portocale, asta e. Bun, am un lung pe ETH, lichidare 1930, părerea ta, e să mai adaug, much love. Marius Vasilescu, dacă poziția este prea mare pentru tine, din punctul meu de vedere, nu știu dacă e atât de bine să adaugi, deoarece o faci și mai mare. Oamenii au tendința să adauge la poziții pierzătoare, dar nu adaugă la poziții câștigătoare, ceea ce nu este excelent. Bun, ce am cumpărat? Am mai luat o poziție de BIM, asta ca să înțelegeți ce am mai făcut. Deci am luat o poziție de BIM, imediat vă arăt, vă zic și vouă, le-am zis și celor din patron, vă zic și vouă imediat și vă arăt. Am luat 2, dar e posibil să mai iau și PIS, ok? Nu vă mai arăt că nu mai are rost, dar uite, aici am anunțat un pic mai devreme în patron, nu se mai încarcă Discord. Bun, deci am luat PIS, deoarece vreau să scad PIS, e în portofoliu de risc, asta ca să se înțeleagă, da, și am mai adăugat la BIM, care BIM este în portofoliu de bază, în continuare sper să trag la un cent, să zicem, media pe BIM, care ar fi destul de decent dacă aș putea să o duc acolo spre zona respectivă, nu-s departe de a aduce un cent în ceea ce privește prețul mediu la BIM. Bun, mai departe. Nu exclus de tot, deocamdată a făcut-o intenționat să fie scandal. Ok, da, nu știu ce s-a mai întâmplat, dacă chiar așa e nasol, adică își denotă caracterul, sincer, Georgescu, dacă chiar a făcut asta doar așa ca să facă scandal. Să zică lumea, mamă, l-au exclus, wow, au uitat. Na, asta mi se par prosteli aici și nu-s de acord cu așa ceva. Deci dacă se dovedește că Georgescu a făcut-o doar așa ca să pară el interesant, caracterul lui iese la iveală destul de clar. Cu ce nu suntem de acord e cu manevra alegerilor. Sunt chestiuni total diferite. Da, corect. Deci chestiunea alegerilor și manevrele, asta ziceam. Nu e ok ce s-a întâmplat și nu e ok că CCR-ul cumva lasă pe cine vrea să candideze și pe cine nu vrea execută, știi? Acum, trebuie să ai legi clare pentru toți, toată lumea cumva să se uite la legile alea, să zică, bă, asta e, dacă nu le faci, nu mai candidezi, că n-ai voie. Zic că ai mai acumulat? Încă nu, dar e pe listă, încă nu. Hai să ne uităm la piață, intrăm pe danielniță.ro aici imediat și ne uităm să vedem ce se întâmplă cu piața, dacă ea mai există. Dacă mai există piața de criptomonezi. Imediat să vedem dacă putem să o vedem. Bun. Asta este piața, sper că se vede, ok, putem să vedem aici QNT, SAN minus 10, PIF minus 11, aici avem Doge undeva la minus 12, avem HNT-ul, avem Fetch minus 13, aici Trump minus 10. Dacă facem așa și dăm schimbarea pe 24 de ore, putem să vedem P a căzut cel mai mult 22%, Jasmine a căzut foarte mult, Injective a căzut și el 9,74 sub 10. Pentru cine e fan Injective, din nou intră într-o zonă macro reacumulare sub 10. Așa. Artificial Super Intelligence ASI, prețul meu mediu este aici în materie de ASI. Momentan nu mai adaug, deoarece nu e mult sub prețul ăla și nici nu vreau să măresc momentan poziția. Dacă el se duce mai jos, e posibil să da. Acum, în momentul când va avea bounce, voi decide dacă am prea mult sau nu în portofoliu, ok? În momentul când vom avea bounce pe piață, ceea ce e inevitabil să se întâmple mai devreme sau mai târziu. Sonic aici o cădere destul de mare, Bitensor și el corectează aici. Bitensor vine la o zonă bună dacă ar veni sub 200, Arbitrum 35 de cenți, Berachain PIS, da, am luat o poziție în PIS aici. Bun, ce mai era? WorldCoin nu mă interesează momentan aici, am o poziție în portofoliu de risc, dar nu mă deranjează atât de tare. Am adăugat mai mult la poziția din portofoliu de bază, care era un pic deficitare. Chainlink am cumva prețul mediu 13 și un pic, având în vedere că aveam 8 și am luat pe urmă zona de 19, o parte. Aș mai vrea să iau la Chainlink dacă se duce sub 10, aș mai adăuga. Asta e o monedă pe care aș vrea să o țin long term aici, Chainlink. Theta sub $1 ar putea fi din nou oportunitate.
în momentan nu știu dacă mai am lichiditate pentru ea, sincer să fiu, în zona asta de aici, rămâne de văzut. Am altele pe care le-aș vrea, gen ETH dacă pică sub 2000. Dacă ETH nu pică sub 2000, rămâne de văzut după. Bun, Pi aici corectează foarte mult, îl vedem la 1.28, probabil au venit niște deblocări aici pe Pi. Bun, ce mai vedem? Sand, QNT, Render, Floki, NS-ul corectează și el aici, am ceva NS. Gold-ul corectează aici 18.41 pentru Igol, totuși pe locul 95 în momentul de față, nu e ceva să performeze din cripto în momentul de față, toate sunt pe roșu aprins. Too much winning, Mr. President. Pe 1 hour, ia uite ce bine arată aici, domnilor, mergem la stele. Pe 1 hour aici piața arată excelent arată piața de criptomonezi aici în această duminică. Pe 1 hour, XRP un pic pe urcare, Tau pare că pe 1 hour așa avem un mic bounce aici în ceea ce privește piața. Etena 0.42, băi, Etena să ține excelent. Mi-am reluat poziția în Etena, momentan nu mă mai interesează, dar să ține foarte, foarte bine. În momentul când piața își va reveni, probabil va avea din nou un pump foarte, foarte mare această Etena. OEM s-a ținut bine pe ultima oră, dar și în general. SUI, hai să ne uităm aici, 2.33, sub 2 ar putea fi ceva business aici de făcut în materie de SUI, sub zona de 2 ar putea fi relevant. Hype, da, îl am pe radar, Hyperliquid, e în zona de sub 15, dar momentan nu mă grăbesc, deoarece lichiditatea nu mai e așa de multă, din păcate aici pentru mine, pentru Hyperliquid, și țin să văd pentru ETH, deoarece aș vrea la ETH să acumulez un pic mai mult, dacă se duce sub 2000. Dacă nu, și până pe 20 nu văd că ETH se duce sub 2000, o să cumpăr probabil și ceva Hyperliquid aici, o să-mi dau ceva din lichiditate, ok, pe care o mai am în spate. Uite, în momentan undeva în jur de 17%, ceea ce nu este rău la nivel de lichiditate. Bun, Fetch aici undeva la 2.03 pentru Fetch, am zis un pic mai devreme. Bun, hai să ne uităm, să vedem și top 200, imediat să vedem ce se întâmplă în top 200 aici. O să dau un refresh și mergem și în top 200, imediat. Bun. Top 200, sper că se vede, perfect, așa arată top 200 aici, WIF corectează, măcar corectează și asta, această lichiditate măcar va intra undeva. Meme Coin Season s-a cam terminat, adică se poate vedea aici, destul de clar că s-a cam terminat. BIM aici corectează, da, am zis că am luat deja o poziție în el, deci cred că din nou este într-o zonă de potențial bottom aici. Ce mai avem? ZK, da, momentan nu mă grăbesc la ZK, am zis probabil 5-6 cenți, a fost în zona un pic de 6 cenți, dar nu mă grăbesc aici. În continuare în portofoliu de risc aș putea adăuga fără să-mi scad prea mult din procentajul de cash pe care l-am momentan în spate. Vedem, dacă vine în 5 cenți sau să mai întoarce cumva în 6 și un pic, o să mai iau o poziție aici, cred că ăsta va avea și el un bounce destul de puternic odată ce piața va face un bottom. Bun, altceva nu mai văd aici. IOS, Deep aici un pic pe corecție, Moca, aici toată piața este Moca, Pengu, aici nu mai zic, Pengu, dacă cumva îți plac meme coinurile, Pengu ar putea avea o poveste de remontadă aici, mai ales din nivelurile astea 0.05 în care a picat enorm de mult. Probabil Pengu va rămâne relevant în viitor. Bun, WIF aici nu mi se pare că va rămâne atât de relevant, probabil va corecta în continuare, cu toate că e și ăsta un cumva bătut de soartă. Aici 16Z corectează aici, dar nu prea mai am lichiditate pentru el sub 20 de cenți, 10-20 de cenți, probabil va pune din nou bottom aici și din nou va urca puternic din regiunile astea de aici. La fel și vreau să mă uit să văd, ia stai așa, ce se întâmplă cu Virtuals. Imediat. Virtuals Protocol, ia să ne uităm. Da, 0.64, ajunge spre zona aia. E foarte, foarte aproape de zona aia. Foarte aproape de zona aia. Ziceam că pe ăsta nu l-aș atinge absolut deloc. Era în zona de complacency aici. Da, vine într-o zonă în care probabil vei găsi ceva suport, mai ales spre zona asta de aici, spre zona de 50 de cenți. E și ăsta din nou într-o zonă în care asta era traiectoria pentru el. Cel mai probabil de aici din nou va găsi bounce. Și asta poate să-ți arate că piața nu e departe de un bounce aici, în momentul de față, și poți să te uiți la Virtuals, că vine într-o zonă cât de cât interesantă. Ok, o zonă cât de cât interesantă. Bun, cu pate cu pâine, știm foarte bine cum se stă treaba cu pate cu pâine. Acum avem din nou icre negre și moet. Probabil să vină anul ăsta un pic mai târziu și icre negre și moet. Bun, mark my words, ENA Strategic Reserve Next. N-aș zice, oricum, dacă vezi ce s-a întâmplat pe piață după Bitcoin Strategic Reserve, ce s-ar întâmpla după ENA Strategic Reserve, aia merge la zero, nu? Bun.
Mai departe, ce mai vedem aici? Daniță președinte, zice Florin Nicușor Estimion. Nu m-aș băga în politică, după cum vedeți că arată politica momentan. Un loc foarte, foarte nociv, dar cineva ar trebui să o facă, nu? Asta e chestia. Dar după cum vezi, dacă deranjezi fie stânga, fie dreapta, fie... Cumva caracatița e atât de mare încât te execută și nu știu dacă ar fi, să zicem așa, să spui în pericol viața, familia, sănătatea pentru asta. Nu știu, voi ați face-o? Asta e întrebarea. Voi ați face asta? Adică privind ce se întâmplă în spectru politic, internațional, dar mai ales și local, câți dintre voi v-ați pune în viața în pericol, familia în pericol, toate astea? Câți dintre voi? Poate facem și un poll aici să vedem asta și poate cu Georgescu. Dar nu știu, o să mai mă uit aici să văd ce se întâmplă cu Georgescu dacă cumva avem ceva relevant aici, ceva știri venite oare? Ceva știri pe Georgescu? Ia să vedem aici. Georgescu. Imediat. Ia stai așa. Ok, văd că a fost doar rejectat atât, dacă mă uit pe Twitter. Adică în Twitter vor doar rejectare. Doar rejectare, altceva nu văd aici. Că a fost rejectat, ok, dar de ultimă oră ceva, aveți știri cumva ce a făcut el, că a făcut el ceva greșit? Momentan n-am, adică să fi făcut el ceva shady, că nu a semnat nu știu ce, momentan n-am aceste știri. Nu am aceste știri. Bun, vă răspundeți dacă cumva va spune viața în pericol pentru asta. Bun, imediat ne uităm și la cripto, avem timp, o să le analizăm pe toate pe rând, tot și bursa americană și tot, și ne uităm ce se poate întâmpla la șomaj, la inflație săptămâna viitoare. Deja șomajul l-am văzut destul de bine. Bun. Mai departe mă uit în comentarii. Bun, oare nu se orchestrează o revoluție chiar și cu acordul lui Georgescu? Oricum din sistem vine și el. Da, din punctul meu de vedere șansele sunt foarte mari care să vină din sistem. Bun, ia să vedem. Nu văd aici că Georgescu ar fi greșit cu ceva sau ar fi făcut ceva. Nu văd pe știri confirmate aici. Bun, nu văd pe știri confirmate. Poate sunt, poate nu sunt. Ia să o intrăm pe site-urile astea, gen Antena 3, că astea sunt, să zicem, mai anti. Oficial, candidatura lui Georgescu a fost respinsă de BEC. Susținătorul Georgescu au rupt gardurile la BEC, jandarmii au dat cu gaze lacrimogene, ok. Ce a scris Călin Georgescu în anexa la declarația de avere pe care nu a semnat-o? Recunoaște ca primă mașină de la Potra. Poate asta o fi. Nu a semnat declarația de avere? Bun. Dar momentan nu avem decât, nu știu, o speculă, cred. Însă în care recunoaște bunurile primite cu titlu gratuit în timpul campaniei prezidențiale, inclusiv mașina pe care a folosit-o. Ok. Anexa depusă de Călin nu a fost semnată de acesta, motiv pentru care ședința BEC a fost suspendată o jumătate de oră. La scurt timp după reluarea ședinței, candidatura lui Călin Georgescu a fost invalidată cu 10 voturi la 4. Cele 4 voturi favorabile a candidaturii au fost de reprezentanții AUR, SOS, POT și USR din BEC. Ok, interesant. Deci USR a votat pentru. Restul membrilor BEC, printre care și magistrații reprezentanți AEP, au votat împotrivă. Ulterior, reprezentanții AUR și POT au ieșit din sală și au cerut să nu fie consemnat votul. Nu este clar încă dacă lipsa semnăturii pe un document care are legătură cu declarația de avere este motivul invalidării candidaturii. BEC urmează să publice motivarea. Deci nu știm încă dacă ăsta este motivul, este o speculație în momentul de față că el n-ar fi semnat acea declarație de avere. Acum, el n-a semnat-o în trecut sau, nu știu, în primul tur n-a semnat sau ce a făcut, nu știu. E încă în pending, rămâne de văzut. Bun. Nu politică, please. Da, trecem și de partea de politică, dar trebuie și ea făcută, doar ce ne interesează, nu? Viitorul țării ăsteia sau nu ne interesează deloc. Ia să vedem dacă ne interesează. Hai să punem primul pool aici pe care îl puteți vota. Dar să răspundeți sincer. Bun. Bun, imediat v-ați spune imediat sănătatea, familia, ce mai e? De sănătatea, familia, libertatea,
în pericol pentru România? Ia să vedem. Imediat o să punem asta. Călin Georgescu nu a declarat BTC-ul. Bun. Imediat. Nu vrem politică, aveți puțină răbdare, dar politica e importantă. Mergem la piețe imediat. Mergem și analizăm toate piețele Bitcoin, ETH și toate cele un pic mai în detaliu imediat. Ne interesează politica, dar nu de asta te ascult. Bine, unii da, unii nu. Am mai pus pulurile. Mulți au zis că da, peste 50% au zis da, trebuie să vorbim și despre asta. Deci na. Bun. Imediat. Punem și puteți vota. Și între timp ce votați facem și analize. Imediat. Să dau un mesaj. Văd că Mario Nafal is hosting a space. Vreți să mergem la Mario Nafal pe space? Să ne uităm. Cred că pleacă lumea de aici. Pleacă lumea de pe live. Face space despre Georgescu și anularea alegerilor. Probabil George Bognici o să fie deja acolo. Bun. Imediat îi dăm drumul și mergem și analizăm pentru România, pentru a candida la o funcție publică. Da, nu. Uite aici. Bun, puteți vota, dar vă rog să o faceți sincer. Bun, am mai votat cu dacă să fie politică pe acest canal sau nu. Peste 50% au zis da, democrație. Hai să devin dictator, mă, gata, fără politică. Dictatorul Daniel Niț. Bun, da, este viitorul nostru în joc, sunt foarte de acord, foarte de acord. Trebuie să fim cât mai informați și să votăm cât mai bine și să ne implicăm cât mai mult, cât putem, ok? Pentru România nu, pentru UE da, zice OG aici, interesant. Bun. Bun, ce ceva că Bunici apare pe lista celor care a primit bani prin USAID. E o listă care circulă pe internet în care, nu știm dacă așa a fost sau nu. Mario Nafal, aka Năpârcă, zice aici. Bun. Bun, votați. Bun, votați aici dacă vă spune viața în pericol pentru. Asta e chestia. Sunt foarte mulți oameni foarte bine intenționați, dar după cum vedeți aici, caracatița este mare. Bun, ce mai face cripto între timp? Mergem la 0 sau nu? Imediat ne uităm să vedem ce se mai întâmplă aici pe partea de cripto. Azi în care bursa americană nu este deschisă, criptomonedele se duc la 0. Putem să vedem. Bitcoin face un bounce. We are so back. We are so back, baby. We are so back aici pe Bitcoin. Putem să vedem la Bitcoin dacă vrem să facem o analiză micuță, minim în urcare, ar mai putea fi unul aici. Am scris pe Twitter, dacă mă urmăriți pe Twitter, imediat vă arăt. Am scris pe Twitter că da, mă aștept în continuare la ultimă corecție pentru luna asta. Am scris desigur în engleză, dar puteți da translate pe ea. Imediat vă arăt asta de aici, ok? Deci asta de aici, putem să vedem. Așa, puteți să dați voi translate aici. Am zis așa: historically February and March are very good months for crypto. Deci februarie și martie sunt luni foarte bune pentru cripto în general. Dar în momentul când ele devin foarte bearish, cum a fost acum februarie și martie, aprilie de obicei are un relief rally, ok? Poate chiar și mai, rămâne de văzut. Februarie asta a fost cea mai rea lună pentru ETH, de exemplu, a luat minus 31,97. Deci în aprilie am putea vedea și Petra upgrade și un bottom aici în materie de Bitcoin. Totuși, am zis aici că e posibil în continuare, okay? E posibil în continuare să mai vedem ceva corecții luna asta și asta am și zis în titlu. Overall, but March will still be choppy, okay? Adică martie în continuare o să fie choppy. De ce? Păi, în momentul când februarie este bearish, martie e de obicei și e bearish, ok? Ceea ce se confirmă în momentul de față. Dar din nou, ăsta ar putea fi aici în continuare o zonă în care Bitcoin ar putea încerca și încearcă din răsputeri cumva un bottom. Acum, dacă ne uităm la weekly aici la Bitcoin și putem să vedem cum arată candela asta, din nou ți-a retestat
aici. Acum, închiderea acestei candele nu este bună deloc aici, deoarece îți închide sub zona de 21 EMA. Suntem și duminică, ok, aici, undeva la 89.000, 90.000. Era o închidere foarte bună dacă puteam închide peste regiunea asta. Aici ți-a salvat, aici nu. Ce denotă? Denotă că da, 55 EMA-ul linia verde ar putea veni săptămâna viitoare spre 76-78. E o posibilitate să vezi din nou range-ul ăsta. Ce denotă această candele e că probabil încă 2-3 săptămâni vei zăbovi în zona asta, chiar dacă formezi un bottom. Minim 2-3 săptămâni vei zăbovi în regiunea asta de aici. Adică între range-ul de 76 și regiunea de 92. Probabil o să vezi Bitcoin aici în următoarea perioadă. Ok? Bun. Acum, șansele de bear market cresc în momentul în care testezi 55 EMA, dar nu sunt încă în favoarea urșilor. Ele cresc când testezi spre 100 EMA, adică când spargi ca lumea zona de 55 EMA, care momentan vine în zona de 75.000 și te îndrepți ușor spre 100. Nici nu trebuie să atingi, trebuie să te îndrepți, adică să vezi pe 65.000 sau sub 70.000. Și atunci șansele de bear cresc foarte, foarte puternic. Ce înseamnă asta? Și ce o să fac eu în momentul când, dacă cumva asta îmi vine aici și face asta după? Păi o să vând raliul ăsta. Începând de la zona de 92.000 până la all-time high, o să fiu vânzător, deoarece orice bounce de aici, cel mai probabil se va soluționa așa, ok? Pentru BTC după, în probabilitate mare, vorbim de probabilități aici, ok? Asta nu înseamnă că pe bounce-ul ăsta nu poți să vezi altcoin season, nu poți să vezi ETH că performează și multe alte chestii în ceea ce privește Bitcoin, similar cum ai văzut aici în 2021, același lucru în care ți-a testat 55 EMA, dar s-a terminat. Ne putem vedea, ți-a spart 21 EMA aici, foarte frumos, s-a dus la 55, s-a stat aici câteva săptămâni, 4, 5, 6 săptămâni, s-a făcut din nou un all-time high și apoi totul s-a terminat până la urmă, ok? După. La fel și aici mă aștept în caz că Bitcoin retestează regiunea respectivă pe un all-time high, din nou voi vinde, similar ce ai văzut aici la retestul ăsta, la aceste bounce-uri, la 100 EMA, din nou ai avut bounce aici, ulterior ai capitulat în zona la 100. Bitcoin, știți foarte bine că am vândut în zona de 103.000 și v-am zis asta public. De ce? Păi atinsese 1618, nu-mi place să mă repet, dar trebuie să știm și când să vindem câteodată sau măcar cumva să facem hedge, exact ce am făcut eu pe Bitcoin aici, în regiunea asta de 103.000. Acum, nu mă mai interesează să cumpăr Bitcoin. Regula pentru cumpărare Bitcoin pentru mine este 50% din top. Asta ar însemna, desigur, zona de 54.000. Adică m-aș gândi să recumpăr Bitcoin numai sub 54.000 aici, în regiunea asta, aici m-aș gândi să recumpăr. Dacă ăsta pică sub range-ul ăsta, aș începe din nou un range de acumulare macro în ceea ce privește Bitcoin aici. În rest nu mă interesează, similar cum nu m-a interesat aici până când a picat aici, a picat în 31.000, ok? În regiunea asta a picat 50%. Țineți cont că Bitcoin poate să pice 50% și apoi să facă all-time high, cum a făcut aici. Acum, hai să vedem cât a picat până în prezent BTC-ul și mergem și la ETH și media și la celelalte. Dacă ne uităm aici, 27%. Nu e rău, nu e atât de rău pentru Bitcoin. Pentru altcoin-uri e rău, da, și nu uităm imediat și la dominanță, doar ce n-au făcut nimic altcoin-urile. Și multe dintre ele sunt în zona de bear. Asta este clar. Că ceea cineva vine bear-ul pe altcoin-uri. N-a ieșit niciodată din bear pe 90% dintre altcoin-uri. Că ai avut 10% care au performat și poate unii dintre voi le-ați avut în portofoliu, e o altă poveste. Dar overall, altcoin-urile au performat foarte prost în detrimentul Bitcoin, în detrimentul Solana, în detrimentul SUI și încă câteva din sfera asta, meme-coinurile și agenții respectiv de inteligență artificială care acum sunt în corecție destul de mari. Ok? Deci nu e nimic stresant aici în ceea ce privește Bitcoin. În continuare mențin poziția pe care o am, pentru că acum nu sunt stresat la nivel de Bitcoin, vânzând regiunea asta de aici, acum pot să țin această corecție fără să mă panichez aici. Acum depinde cât de deep va fi corecția asta, ok? Asta va decide pentru mine dacă pe un bounce voi vinde regiunile astea sau nu în continuare. Adică aici, dacă vine aici, ajunge înapoi peste 90.000, voi fi seller. Dacă nu și reacumulează range-ul ăsta, nu voi fi seller aici, ci voi fi seller peste all-time high și îmi țin planul 120.000, 150.000 în materie de Bitcoin, cam asta e și am în continuare destul de mulți Bitcoin. Ok? Bun, dominanța face și ea bounce aici din nou, nu se lasă, în politica monetară încă restrictivă aici pentru zonele de risc în continuare, situația geopolitică foarte grea, printre cele mai grele situații geopolitice din ultimii,
mulți ani de zile, a zice, de la acel război început de Putin contra Ucrainei, în care a fost o situație grea geopolitică, în care a avut corecții mari, asta ar fi cam în ultimii 3-4 ani cel mai dificil moment, deoarece aceste tarife și acest război al tarifelor, toți spun tarife în stânga și în dreapta. Desigur, SUA la început cu Donald Trump a început aceste tarife, ok? Bun. Dacă iei ultimii 5 ani, cei mai complicați ani din punctul meu de vedere din 2008 în materie de tranzacționare în piețele financiare. Deci pentru cei care cred că n-a fost grea perioada asta, a fost grea. Pentru oricine care a fost în piețe din 2020 până în 2025, o perioadă de 5 ani foarte dificilă. Dificilă cu războaie, dificilă cu corecții masive, dificilă cu spaime de recesiune, dificilă cu situații de război, situații de tarife, situații de incertitudine macro. Aia situația grea. Mai ales din 2022 până în 2025, când Jerome Powell a început să ridice dobânda de referință, lucrurile din nou au dus piețele în corecție și nici acum nu ne-am revenit la modul real, chiar dacă bursa americană a făcut all-time high, doar 7 companii au adus acel all-time high în spinare, da? Nvidia, Apple, Microsoft și doar încă câteva. Clar că nu o să rămânem la infinit în această situație de instabilitate. E foarte important în momentul ăsta, dacă mai aveți lichiditate, cumva să vă gândiți care sunt monedele importante în care ați vrea să adăugați. Că mă întreba cineva, Daniel, dacă sunt pe minus 50, 60, 70% pe unele, să le acumulezi pe alea sau nu? Depinde foarte mult profilul de risc. Dacă riscul tău este unul mai scăzut, nu vrei să le mai acumulezi pe alea, să le lasă pice, e ok, și te concentrezi pe unele, să zicem, mai bune și poate vrei să muți din alea în celelalte și să te concentrezi pe următorii 3 ani în chestiile respective în care să adaugi în continuare. Dacă riscul tău e mai median, poți în continuare, depinde foarte mult. Dacă ai 10% pe monedă și tu nu-ți permiți să ai 10% din portofoliu pe monedă, e foarte mai greu să adaugi la ea, mai ales în aia în picaj. Dacă ai 1, 2, 3% pe o monedă, poți în continuare, deoarece trebuie cumva să duci prețurile medii în jos, iar în momentul când urcă să scapi de ele, știi, ok, dacă nu mai vrei să le deții. Și asta probabil o să fac cu ceva criptomonede din portofoliu în momentul când piața își va reveni. Bun. Like zice aici Marius Sandoi. Cu ce bani cumperi, Daniel, dacă mai ai 70%, ce BTC cumperi la 50 de K? Păi am zis, ok, aș vrea, dacă cumva vine în zona aia de 50.000, mai am ceva lichiditate în spate, dacă mai am bine, dacă nu, aștept bounce-ul, pe bounce o să vând din Bitcoin-ul ăla, ca să fie clar, o să vând din el, doar ce cred că cresc șansele de o recesiune. Bitcoin o să ducă direct în 30.000, dacă nu vine cea mai mare din 1929 recesiune, nu o să ducă direct în 30.000. Să duce în 50, face bounce în 80, vând în 80 sau vând în 90, rămâne de văzut. Și apoi aștept din nou corecția respectivă sub 50.000 pentru macro reacumulare. Sper că este destul de clar în momentul de față pentru toată lumea. Mai e și șansa să mai adaug lichiditate din spate. Eu n-am mai adus atât de mult timp în piețe, deoarece am jucat cu lichiditatea pe care am avut-o în trecut și procentajele. Mai pot aduce și lichiditate din spate. N-aș vrea neapărat, dar dacă Bitcoin se duce, nu știu, sub 40.000, atunci poate da. Dacă ETH se tranzacționează sub 1.500, poate da. Dacă nu mai am lichiditate deloc. Dacă nu mai am deloc, mai adaug. Dacă nu, țin, să zicem așa, la zona asta. Nu acumulez fiecare dip, n-am făcut asta niciodată, nu cred că este sănătos să acumulez fiecare dip, deoarece atunci rămâi fără lichiditate și e un joc de lichiditate câteodată. Dar piața se va da mereu, ați văzut, piața îți dă mereu rebound și îți dă șansa mereu să scoți din zonele în care, să zicem, mai profitabilitate. Bun, eu pentru politică îl ascult pe Dani. Vezi, sunt oameni și oameni aici. Din nou aveți în acest live, e destul de complet. Discutăm și despre piețe financiare, discutăm și despre partea politică, discutăm și despre partea geopolitică, da? Discutăm despre toate, discutăm și despre criptomonede, discutăm și despre bursa americană, discutăm despre tot, e complet, deoarece nu poți să ai o idee clară sau mai clară despre piețe dacă nu înțelegi astea. Și în legătură cu România ar trebui să ne intereseze, măcar atât, să facem efortul să ne intereseze, să ne informăm la ce se întâmplă. Că nu putem noi să ne punem în primejdie viața și toate astea, asta e partea a doua. De asta poate vrei să respecti pe unii care, să zicem, au coloană vertebrală mai mult și intră în politică și încearcă. Deoarece acolo, când intri, știi cum e, te strâng băieții, adică pur și simplu te strâng băieții și nu știi pe ce parte ești, nu știi dacă mai ești, nu știi cum ești. Acum depinde și de tine cum ești ca persoană.
persoană, nu? Că dacă faci lucruri nasoale, meriți ce se întâmplă. Dacă nu faci lucruri nasoale și atunci te execută ăștia, nu meriți, da? Tot poți să ajungi acolo. Te-ai îngrășat ca un purcel. Nu m-am îngrășat, poate am luat un kill maxim, dar nu m-am îngrășat atât de mult. Ți se pare deoarece imaginea este de jos, știi ce zic? Bun, teta te rog, Daniel. Imediat trecem și la analize. Suntem live de-abia 2 ore. Nu ne grăbim nicăieri. O să aveți și timestamp după. De Solana a vorbit. Nu, Solana nu mi se pare într-o zonă de oportunitate decât sub $80. Adică 50-80 ar putea fi într-o zonă de oportunitate. Undeva pe acolo. Nu vă mai panicați, fraților, știți care e problema? Că n-am pierdut speranța încă, de asta nu cresc. Dar ușor se duce, deci suntem pe drumul cel bun. Da, important durerea e un factor important în a reuși sau nu, în orice domeniu. Că vorbești de investiții, că vorbești de criptomonede, că vorbești de politică, că vorbești de un business, că vorbești de orice. Durerea e cheie pentru ca tu să reușești. Dacă treci prin durere și ieși la suprafață, nu o să mai te învingă nimic. Și nu cred că cei care au mai rămas acum în piețele financiare cumva se vor uita, să zicem, în 3 ani, 5 ani de acum încolo și vor zice, bă, ce greu a fost, dar uite, am trecut peste momentele astea și am decis să rămân în aceste piețe financiare, chiar în momentele dificile, în care pare că nu mai ieșeam la suprafață, okay? Nu, pur și simplu nu mai vedeam lumina de la capătul tunelului. Ce e important pentru voi să vă și gândiți acum la greșelile făcute. Inclusiv eu am făcut greșeli, nu există nimeni să nu facă greșeli în piețele financiare. Dar trebuie să le analizezi, să vezi, bă, de ce s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Le analizezi de acum ca să nu le mai repeți pe viitor. Poate riscul prea mare, poate ai băgat în ce nu trebuie, poate ți-ai asumat prea mult risc, poate n-ai fost calculat. Chestiile astea, ok, trebuie să le analizezi, ok? Dar din punctul de vedere că le analizezi, poți să o scoți la capăt. Am văzut oameni, mai ales din 2021, care au scos-o excelent la capăt în momentele în care piața a picat, 2022, extrem de agresiv. O analiză pe meme Binance, please. Am media 003,650, ce pare mai scad media, să o închid imediat, ne uităm pe ea. Solana cade pentru că a trecut meme season, da, dar lichiditatea asta din meme-uri va intra undeva, nu? Va intra undeva, iar utilitatea trebuie să vină puternic din spate, altfel ca industrie nu avem nicio șansă, ok? Se poate vedea. Cu aceste meme-uri care au pompat, cu aceste agenți care n-aveau nici mulți dintre ei mai nimic decât un chatbot, nu poți. Îți trebuie utilitate mai reală, mai aplicată, în zona mai reală, să zicem, tokenizări, chestii. Îți trebuie alt tip, ok? Alt tip de utilitate față de ce am avut până acum și toată specula asta mare. Ea va reveni, că întotdeauna matura bani nu se schimbe, specula revine, dar măcar trebuie cumva să ai o bază. Cum are bursa americană bază în Magnificent 7, așa trebuie să aibă și cripto, măcar 5 criptomonede mai, să zicem, așezate. 5, 10 ar trebui să fie mai așezate. Bun. S-au mai rărit boții pe chat. Au fost boți? Se poate, da. Ești ok, Daniel? Da, sunt foarte ok. Sunt foarte ok. Eu am mai trecut în o perioadă de genul ăsta, n-am niciun fel de problemă. Sunt convins, în probabilitate mare că vor trece și din nou vom intra în zona de hype și din nou vom bea moet pe aceste live-uri, nu doar apă plată pe care o vedem aici. Bem niște apă plată în paharul de vin, în paharul de moet. Asta e pahar de vin, așa. Bem niște apă momentan, dar revine și perioada aia. Adică o să revină și perioada aia. De asta e frumoasă piața de cripto și în continuare va fi frumoasă până când cumva intrăm în zona de super utility și atunci probabil nu vor mai rămâne atâtea proiecte pe care le vezi în momentul de față, deoarece utilitatea lor nu va mai fi în final. Bun. Ce părere ai de piața energetică? La ce te referi exact la piața energetică? La acțiuni? La piața energetică din România? La ce? Vedem. Despre ADA nu prea ai mai vorbit, ai dat-o pe mod silențios. Pe ADA, am ceva ADA foarte puțin în portofoliu, tranzacționam ADA încă de când s-a listat ea, adică în 2017, când s-a listat ADA Cardano. Acum e să zicem, un dinozaur aceasta ADA Cardano. Nu văd că are nici ADA Cardano, nici XRP. Nu văd că are o șansă reală să rămână relevant în următorii 5 ani de zile. Nu văd, eu personal. Mă uit la ADA Cardano Ghost Chain, adică nu prea ai nimic acolo, mă uit la Ripple, similar. Acum, că se speculează că Ripple va fi folosit de nu știu cine, de Exulescu Bancă, de nu știu cine, habar n-am. Apropo, băncile
acum pot fi validator pe ETH. Din nou, foarte big, foarte mare chestia asta, care trece pe sub radar. Asta vrei. Vrei ca tech-ul să crească, vrei ca narativele să vină puternic din spate pe sub radar și vrei ca prețul să scadă. E perfect, ok? E absolut perfect, ok? În materie de acumulare macro. Chestiile astea se vor așeza și ulterior din nou vei intra pe o zonă de creștere un pic mai așezată față de ce am avut până acum, să zicem extreme foarte, foarte mari, vei avea creștere un pic mai așezată cu timpul în ceea ce privesc aceste criptomonede de utility. Bun. Fii sincer și spune cât mai ești în piață. Sunt în piață, ultima oară când am făcut update la portofoliu eram undeva la 80 un pic la sută în piață, dar nu înseamnă că sunt în altcoin 80 ceva la sută, am ETH 25%, am Bitcoin 24%, am Cash 18%, asta era ultima oară, am BNB care a stat foarte, foarte stabil, iar prețurile medii în continuare sunt bine la astea, Solana care am luat foarte, foarte din bottom la fel, BNB-ul care l-am luat destul de din bottom, Bitcoin care l-am luat din bottom, adică stau bine la portofoliu la acum, că gain-urile nu mai sunt aceleași, da, că am și poziții, da, pierzătoare, sigur, BIM, care are un procentaj undeva la 12% din portofoliu, TIA, care la fel are un procentaj de 12 ceva la sută din portofoliu, Arbitrum, care are un procentaj de 12 ceva la sută din portofoliu, dar prețurile medii nu sunt atât de depărtate. Fetch, care acum e la prețul mediu de intrare, ok? Contează să nu adaugi mereu ca să-ți crești media. Link, care este pe prețul mediu de intrare, dar nu e pe minus, ai vorbit de portofoliu de bază și marea parte a banilor pe care îi investesc, ok? În aceste piețe, în procentaj mare. Deci înseamnă că sunt 80% în piață, numai că sunt în chestii mai stabile, adică cumva mai cu risc median spre scăzut decât cu risc high, adică doar altcoin-urile. Și acum asta ok, adică nu sunt panicat la nivel că, domnule, cât mi-a picat portofoliu. Că se putea și mai bine? Da, logic că se putea și mai bine. Ce se putea și mai bine? Uitându-mă în trecut, trebuia să vând mai mult în decembrie. Asta trebuia să vând mai mult în decembrie, dar cine știa exact ce politici va face Donald Trump și cum vor reacționa piețele și ce se va întâmpla cu cripto după ce vin toate astea. Foarte greu. Am văzut ceva că ar putea, am făcut un pic de de-risking, am vândut ceva atunci, dar uitând în spate ziceai, poate e bine să vinzi mai mult. Dar nu e, sunt ok. Important e să vinzi atâta timp cât, să zicem, cât ești tu ok, în caz că piața pică. Bun, bună seara, am intrat târziu. Alin Iorga, bine ai venit. Crezi că e posibil ca Solana de aici să se ducă în all-time high? Din punctul meu de vedere trebuie să pice măcar sub 100 ca să-și atingă un pic de frică și să vină cumpărătorii din nou. Cum se pare FET acum la 0,51? Din nou în zona de opportunity, sub 50 de cenți sau spre zona de 50 de cenți. 50-20 este zona de oportunitate în ceea ce privește acest Fetch AI, care cred că va mai avea măcar o remontadă, la fel și Arbitrum, același lucru, cred că va avea ceva puternic venit din spate la fel. Cred că astea două vor avea din nou urcare, inclusiv BIM, cred. Inclusiv BIM cred că va avea o remontadă, adică din nou o ridicare în următoarele luni. Solana mai am? Da, am Solana. Am vândut prima dată la $50 Solana, cumva să-mi scot din investiția făcută prima dată în zona de 10 la preț mediu și acum n-am mai vândut Solana, încă îmi ține portofoliu bine având în vedere media bună, cu toate că a picat foarte mult. Solana puteam să mai vând peste 200, dar am vrut să vând cumva 400-500, aia era zona de sell pentru Solana. Acum dacă Solana urcă peste 200, voi vinde. Nu tot, dar voi mai vinde încă 50% din poziția rămasă pe Solana dacă urcă din nou peste 200. Toți trebuia să vinde mai mult în decembrie. Da, dar uitând în spate zici că e ușor, știi? Adică, dar ce geniu eram dacă vindeam mai mult în decembrie. Da, dar dacă vindeai mai mult în decembrie și apoi piața urca, atunci nu mai erai un geniu. Asta e. Bun, mai atinge Bonk all time high. Greu cu meme-urile, a cam trecut zona. Au listat toți, ai văzut, a listat și Ronaldinho și a listat meme și n-a făcut absolut nimic. S-a cam dus hype-ul pe meme-uri. De asta zic, Solana nu prea mai are. Un punct bun măcar e că Bitcoin nu mai are acum narativă.
De ce e bine că Bitcoin nu mai are narrativă? Că în sfârșit celelalte altcoin nu pot avea și ele narrativa lor. Gen ETH, gen, nu știu, Aave, gen Chainlink, gen toate astea. Adică Bitcoin și-a avut narativele până acum și le-a dat. Știi? Adică ai avut ETF-ul, ai avut halving-ul, ai avut rezervă de Bitcoin, Donald Trump, președintele așa, SUA, Sailor, toate astea. Cumva le-ai fumat un pic momentan. Adică nu prea mai ai în momentul de față pentru Bitcoin. Iar lichiditatea se va gândi, băi, Bitcoin ok, nu mai are. Ce are, să zicem, într-un fel sau altul, în următoarea perioadă ceva narrativ? Păi, probabil o să fie ETH până în aprilie-mai, când va veni acel upgrade. Și când zic de ETH la 10.000, în continuare cred că va atinge și e chestiune de timp până când va atinge 10.000. Mulți zic de ce 10.000, de ce zice acum că atinge 10.000, păi acum e momentul să zici că atinge 10.000, nu când e 8.000, 9.000, dar ce să ai timp de acumulare. Okay? Acum, ziceam, $1 sau $1 în Bitcoin în fiecare zi o să vă facă bani. Și ai văzut că CryptoAce, dacă mergeți la el pe Twitter, a făcut acest exercițiu din 2019, dar și din 2021. Ați fi avut destul de mult profit. Acum, dacă faceți același lucru cu ETH, probabil gain-urile vor fi mult mai mari decât au fost până la Bitcoin acum. Dar na, poate dureze un an, poate dureze un an jumate în care îți pierzi speranța, în care nu mai vezi creșteri. E perfect totuși pentru cei care înțeleg jocul ăsta, în care au răbdare și pot face acel 5x, 6x, pentru ETH cu un risc destul de scăzut. Bun. La nivel de cripto, la asta mă refer, risc scăzut la nivel de cripto. Te-ai gândit să publici aceste procentaje a portofoliului tău? Poate pe componentă plătită? Păi sunt, da, le am. Eu am portofoliu în zona de Patreon, dar vi-l zic și aici și tot ce acumulez din 2021, de când facem live-urile astea, 2020-2021. Da, am toate prețurile medii. Eu nu sunt ca aia să zic, bă, am acumulat acum. Nu, am prețul mediu, am intrarea, am exact anunț în momentul când intru, în momentul când ies, adică de fiecare dată. Și la nivel de tranzacționare și la nivel de tot. Adică transparență în zona respectivă. Okay? Dar acum am zis, nu am toate pozițiile pe plus. Important e să am greu pe plus. Aia mă interesează sau cumva să stau stabil în zona respectivă de portofoliu de bază. Restul, de-aia se numește portofoliu de risc, de-aia se numește procentaje mai puține, că nu vreau să-mi asum prea mult pe zona aia. Dar clar, și în momentul când piața urcă, și a urcat și în trecut, da? N-am avut atât de multe gain-uri cât au avut cei care au fost în altcoin-uri doar. Nu? N-am avut atât. Eu au avut mai multe gain-uri pentru că au fost doar în altcoin-uri. E vorba de risc. Pentru mine eu nu pot să am tot în altcoin-uri. N-am cum să am tot în altcoin. Trebuie să am și Bitcoin, trebuie să am și ETH, trebuie să am și cash, că altfel nu pot să rămân întreg la minte. Și ok, eu sunt foarte ok să nu am gain-urile alea extrem de mari în momentul când vine piața, dar măcar să am gain-uri la nivel median și sunt foarte fericit. Bun, lucru foarte interesant legat de pool, încă de la 300 de voturi și până acum la peste 1000 procentaje sunt la fel, interesant. Crezi că mai face all-time high anul ăsta? E posibil să vedem din nou peste 4000 și să încerce din nou zona de all-time high spre final de an. Vedem ce reacție are în aprilie. Întreabă-mă în aprilie, vreau să văd reacția din aprilie. Am văzut un experiment pe $5 pe timp de un an pe ETH sau BTC. DCA e super bun și răbdare multă. Da. Din nou, e momentul ăla în care cu bani puțini poți să acumulezi. Cu bani puțini poți să acumulezi. În momentele de hype nu mai poți să faci asta. Acum, cu bani puțini poți să acumulezi regiunile astea. Am băgat în Doge ceva la 0.22, aștept să văd unde va ajunge cu platforma X în viitor. Doge la 22 de cenți e mult, Doge a fost sub 10 cenți, a fost în 8, a fost în 7, adică pot să întreb oamenii de pe chat, mai ales pentru Raul. Raul, mereu, el întreba mereu de Doge, acumulează zona aia de 15, 12, 10, alea erau zonele pentru Doge. La 22 e foarte sus. DOT îl mai vezi relevant? Eu zic că DOT din nou. Ia să ne uităm un pic la DOT. A mai făcut un nou minim sau nu? Imediat ne uităm. BTC dominanța, BTC în continuare urcă. Ia să ne uităm la DOT. E important să vedem care au mai făcut noi minime și care nu în momentul de față. DOT n-a mai făcut un nou minim că nu prea mai are de unde să-l facă. Dacă ne uităm aici la Polkadot. Polkadot. Așa arată Polkadot în momentul de față. Poate să mai ducă nivelul ăsta de aici? Da, din nou.
market makerii nu prea au de ce să țin, adică pur și simplu n-au de ce în regiunea asta de aici, măcar să-ți facă un rally în zonele superioare, dar da, ești încă în zona de depresie, maxim aici ceea ce privește Polkadot. Polkadot am și eu ceva aici luată din zona asta de 37, 38, regiunea asta de aici pentru Polkadot, am și eu ceva de aici. Aș mai acumula? Nu neapărat, nici măcar Atom aici, vreau să văd dacă cumva pică sub regiunea asta sau nu, dacă pică poate mai dau un buy, poate nu, dar nu e neapărat ceva care m-aș concentra pe Polkadot, pentru că se vede perfect. Bun, ETH-BTC, din nou aici a început să urce ieri. Cum a urcat ăsta o candelă? Bă, o singură candelă, zici că-s făcute. Adică o singură candelă, a picat piața imediat. Parcă cineva nu-i place când urcă ETH. Știi ce zic? ETH-BTC. Imediat dam la toată piața. Urcă ETH-BTC, dam la toată piața. Clar că e ceva aici neregulă în materie de market maker, în materie de lichiditate, în materie de orice în momentul de față pentru criptomonede. Cineva vrea să iasă de frică, de habar n-am, dar vedem. ETH ține 2000 momentan, vedem dacă ține până pe 20. Asta e relevant. O să mai facem live-uri, nu plecăm nicăieri. Cred că e o perioadă foarte, foarte importantă aici pentru piață. Hai să vedem cum arată aici Fetch, 51 de cenți pentru Fetch. Hai să ne uităm. Bun. Fetch ți-a spart nivelul de trend, vine totuși în suport la 46. Cred că e momentul să ne uităm acum la VPVR, să vedem unde vine zona de suport macro. Dacă ne uităm la Fetch, nu-ți pare 50 de cenți, îți pare undeva la 45 de cenți și apoi îți pare zona de 29 de cenți și apoi mai e zona de 15. Alge că range-ul ăsta de aici din nou de reacumulare. Vedem cât a picat. Ia să ne uităm aici. 84%. A mai picat și în trecut? Da, logic. A mai picat chiar mai mult de 84%. Aici, criptomonede, putem să vedem 95% aici, 90 ceva la sută aici. Aici a picat undeva la 67. Vine spre o zonă interesantă cât de control. Dacă ne uităm și la RSI, nu e departe. De asta zic, martie este luna capitulării. Pare că martie este luna capitulării și urmează un bounce în aprilie. Aici dacă ne uităm și la stocastic și la toate. Altele sunt cumva subte de seva, adică pur și simplu nu mai au, știi, adică ar mai putea avea ăsta, de exemplu 44, ar mai putea poate un 33 aici. Aș fi cumpărător? Da. Aici, pentru Fetch și în momentul când face asta poate mai vând ceva, pentru că o să am probabil prea multe procentaje în el și probabil o să mai vând ceva, având prețul mediu aici, unde e în momentul de față, în zona asta, cumpărat de aici a fost cumpărător. Aici n-am vândut deoarece credeam să duce mai sus și n-aveam prea mult în portofoliu, de asta n-am vândut, adică ca procentaj aveam destul de puțin, aveam 1 și un pic la sută în Fetch, în Fetch aici. Nu m-a cumva tentat asta, m-a tentat să vreau un pic mai sus în materie de Fetch. De asta aici n-a fost un sell pentru Fetch în regiunea asta. Privind în spate, poate era bine. Bun, Injective am tot vândut, da, am vândut și aici Injective, dar din nou și ăsta vine mai până în 6-2, din nou vine într-o regiune de bounce. Nu pare că mai are mult ăsta. În continuare sunt pe plus pe poziția de Injective aici, aia rămasă, dar n-aș vrea să vând aici, doar ce cred că va avea măcar un 2x din 6, din 8, probabil va avea un 2x de aici în aprilie acest Injective, dar și restul, probabil. ZK, da, mă interesează în continuare aici, din păcate n-am făcut bounce în regiunea de 8, mă interesează regiunea de 6-1 pe care n-a atins-o, de asta n-am mișcat nimic aici pentru ZK. N-ai deblocări până în iunie, deci până în iunie n-ai deblocări, vine și ăsta într-o zonă foarte, foarte bună. Da, pare capitularea este destul de aproape. BIM, același lucru, dacă ne uităm la BIM aici, același lucru. Asta e zona la BIM, de asta am și luat, că asta era zona. Și apoi mai am regiunea de 00482 aici pentru BIM. Foarte aproape și ăsta. Foarte, foarte aproape și ăsta de o zonă de bounce. Posibil ceva de genul ăsta la BIM. Doar ce are reacții foarte, foarte mari ăsta. Iar RSI vine și el într-o zonă de control aici. Pentru bounce la fel stocastic. Deci da, nu mai au mult. Dimension, nu mai zic. A intrat din nou în regiunea asta în care nu-l vrea nimeni aici. Mare atenție la Dimension. Știu că nu vă mai place, vă plăcea aici în regiunea de 5. Acum poate vă place mai mult. Dacă ai luat 5, nu? Și l-ai lăsat să pice și ai avut răbdare și l-ai lăsat să pice, păi aici poți să scazi prețul mediu foarte, foarte puternic în regiunea asta pentru Dimension. Cred că da. Cred că din range-ul ăsta va avea un rebound. Că va face asta, că va sta și va face asta, da, probabil va avea un rebound de aici. Multe dintre ele probabil în aprilie vor avea bounce-uri destul de mari aici. Vor avea ceva de Doge. Doge ziceam, aici sell, dacă mai țineți minte pentru Dogecoin. Nivelul ăsta a picat, acum ți-a picat și sub 20 de cenți, suportul tău vine în 13-14, deci pare că mai are un pic de picat aici, un pic, un poco.
Un poco. Manta îl lasă pice în continuare, asta era zona, sub 20 de cenți voi mai lua încă o dată, dar apoi pe un bounce papa la reviderci. Posibil și cine știe și pe minus, rămâne de văzut pentru Manta în portofoliu de risc. Încă ăsta, dacă observi aici, nu ți-a atins, poate să atingă până și zonele astea, Manta. Asta e riscul aici, a făcut bull market într-o singură zi, e portofoliu de risc, că poate să facă asta în continuare. Bun, mai departe, PIF, PIF reacumulat în continuare, cred că ăsta va avea un bounce de aici, din zona asta, 15, 16, rămâne de văzut din regiunea asta de aici și probabil înapoi peste 20, nu e departe. Hai să suntem și la volume un pic mare aici, dar poate nu suficient dacă ne uităm la altele, gen la DIM. La DIM mai avut volume deja de capitulare aici, mai multe, cred că e destul de aproape ăsta, de exemplu. Hai să suntem și la BIM. BIM aici la fel, vreau să văd daily-ul cum arată. Daily-ul să știi că nu prea mai are volum aici de sell atât de mult. N-ai buyer, asta e problema pe DIM și pe BIM. Ambele, n-ai buyer, nu există buyer în momentul de față aici. Nu există, zici că market makerii cumva au fost dați afară. Zici că nu mai există market maker pe cripto. Nu mai e lichiditate, e zero. Bun, eu am luat ETH la 3,5k în zona de 2800, merită să mai iau acum. Gabriel Robert, câte lichiditate mai ai în spate, ce vrei să faci și cât vrei să aștepți pe ETH? Dacă mai ai ceva lichiditate în spate sau ăsta e ultimul tău buy, e o întrebare. Dacă ăsta e ultimul tău buy, poate vrei să mai aștepți un pic. Dacă nu e ultimul tău buy, adică scazi prețul. Asta e, scazi prețul mediu. ETH la 10 Caderon, Gold la 10 USD, se adevăr și prețurile lunea Sima. Da, uite, câteodată are dreptate, câteodată nu, ca oricine piețele financiare, dar momentan nu e nici ETH sub 2000, momentan, adică așa, cu toate că a fost foarte aproape să atingă regiunea aia de sub 2000, să stea sub 2000, încă e peste 2000, iar Goldul e la 18 în continuare. Vedem dacă atinge 10. Bun. Cât de probabil să nu vedem all-time high pe majoritatea altcoin-urilor? Păi care dintre ele? Că multe dintre ele greu să mai facă. De exemplu, să faci all-time high pe Manta sau să faci all-time high pe Dimension. Greu să faci all-time high. Să ai un bounce mai mare, da, dar să faci all-time high pe ARB, poți face all-time high din punctul meu de vedere feci. Poți face all-time high, TIA, poți face all-time high. Apropo de TIA, vedem cum se ține aici. Dă-le o speranță oară cu tinicheaua de ce este. Păi să ne uităm, păi ea a mai făcut un nou minim sau nu? Ia, unde este tinicheaua? $3. Păi n-a făcut nimic altceva. Probabil asta și va face aici. Probabil asta va face în următoarea perioadă. Dar da, încearcă un bottom aici. Din răsputeri încearcă un bottom TIA aici. În range-urile astea, putem să dăm că din nou a testat 3 și a făcut cumva bounce din nou din regiunea asta. A mai fost aici, minim în urcare momentan la nivel de TIA, nimic altceva. Dar poate să stai aici, poate să-ți acumuleze range-ul ăsta încă o lună, 2, 3 până când îți are din nou un bounce și vedem dacă ăsta poate să fie minim în urcare aici, nivelul ăsta și maxim peste procentul sau maxim în scădere și atunci putem decide ce se întâmplă aici cu TIA. Nu mai acumulez TIA, deoarece am acumulat suficient aici momentan pentru TIA. Solana, că zicea cineva de Solana, 129 aici pentru Solana, probabil 111,99 probabil. Nivelul ăsta după ce a avut fake-out și distribuția asta aici, cel mai probabil vei vedea range-ul ăsta pentru Solana. SolETH și ia să vedem. Bă, ce le mai place să manipuleze piețele. 1.42 aici, 0.063, 1.42 pe urcare. Ăsta în continuare arată bearish. Nu cred că ăsta își va reveni ETH Solana ETH aici. Cred că va face topul în regiunea asta și ulterior va pica spre range-urile astea de jos. Bun, sper că se vede perfect. Ce mai e? Sol BTC. Sol BTC arată bearish, adică Sol BTC aici target 001, 0017, 0015 nivelul ăsta. Total 2, dacă ne uităm, fake out un pic peste nivelul ăsta, arată ca graficul Chainlink decât, probabil mai are un pic de durere, 897, probabil foarte aproape de bounce. SUI 2.36 aici, la nivel de SUI, putem să vedem 2.10, 1.7, nivelul ăsta foarte, foarte important aici pentru SUI, probabil va face bounce. Acum, pe mine pe SUI, eu am intrat în 7, am vândut regiunile astea de aici, mai am SUI, nu vreau să acumulez range-urile astea pe SUI sau să-mi reau poziția, mi-aș relua poziția, poate, dacă ar veni aici, dacă ar veni în 1.5, dacă ar veni în 1.04, nivelurile astea de aici. Dacă ar veni în astea, da. La SUI poți să vezi chiar ceva de genul ăsta, exact ce analiza pe care o făceam Patreon. Adică să-ți vină aici,
să-ți facă corecție până aici, dar abia apoi iar să-ți facă urcarea. Să facă corecție gen 0,76, să spunem minim în urcare aici. Ai 2023, 2024, 2025, ioto. În fiecare an asta spune un minim aici. Ok. Putem să vedem că minimul ăsta a fost în octombrie, apoi up only. Minimul ăsta a fost în august, apoi up only. Și acum vedem unde e acest minim aici pentru din nou up only în ceea ce privește SUI. Pentru cine are răbdare, probabil din nou va fi aici profitabil să acumulezi SUI, dar un pic mai jos, nu aici. Etena, să simt extrem de bine aici, Etena. Extrem de bine. Am reluat nivelul ăsta de aici, aș mai vrea 25 sau sub 25, deci nu știu dacă mai venim spre regiunea respectivă. Încă sunt șanse, atât timp cât nu urci peste 51 de cenți, sunt șanse. La Ondo m-aș mai uita și la Hype aici, le-am pe radar pentru ceva acumulări. Ondo. Bun, 0.88, din nou atins nivelul ăsta de 0.88 aici, pe care nu l-am luat nici aici, a avut bounce-uri destul de mari și nu-l iau nici acum. Cumva sunt răbdător aici pentru Ondo, aș vrea 0.56 sincer pentru Ondo. Dacă fac o acumulare pe ăsta, măcar aș vrea nivelul ăsta de aici pentru el. Nu mă grăbesc momentan pe el. Iar Hype, în care cred că va avea și ăsta un rebound bun la un moment dat, Hyperliquid, și mă interesează și e pe verde aici. Da, 15-10 ar fi prima zonă aici pentru Hype. Vedem dacă mâine cumva vine în regiunea asta de aici, voi mai acumula. Cross a ținut binișor aici, destul de bine. Bun, intrați în danielniță.ro, aici aveți danielniță.ro, faceți cont, secțiunea dashboard, vedeți și voi ce văd și eu aici. Ok, putem să vedem ce se întâmplă pe 24 de ore, 1 hour, aici Farcoin în continuare urcă aici pe 1 hour, top 200, vedem și top 100 ce ne zice. Top 100 pe 1 hour s-a înverzit, de la Pi la Jasmine aici cât de cât vedem destul de mult verde, pe 24 de ore putem să vedem asta. Planetele sunt roșii aici, Fetch, NS destul de verde, destul de roșu, GRT-ul, PIS, 7 zile dacă ne uităm, 7 zile arată așa, numai în criptomonede să nu fii, e ușor domnule, Theta 28%, Fetch 28%, NS 24%, după ce au mai picat și în trecut, Tau minus 29%, TIA minus 27% aici pe 7 zile. O să aveți săptămâna viitoare și favorite, vă puteți adăuga aceste planețele la favorite aici, aveți și calendarul economic, aici destul de frumos, aveți impactul ridicat, aveți moneda, USD sau euro, depinde ce vreți să vă uitați. Puteți să vedeți aici ce s-a întâmplat pe unemployment rate, 4,1% și desigur ce se va întâmpla miercuri. Vedem cum strecurăm niște live-uri aici, fie voi fi eu la Crypto Ace, fie cumva el va face live-ul la ora 3:30 când vine inflația. Putem să ne uităm aici la inflație, avem core CPI miercuri, ok, o să fie undeva la ora 3:30 ora României, aici 12:30 nu e greșit, undeva la 3:30 ora României, avem prognoză pentru core 3,2, iar pentru inflația simplă avem 2,9. Cred că vor fi bune și ar putea marca un subsol aici, cred că vor fi bune. Și apoi, desigur, miercurea cealaltă, dacă ne uităm, avem FOMC-ul, FOMC-ul, ok, până aici. Dacă până aici cumva ETH e peste 2000, eu o să fiu foarte, foarte bullish, nu cred că mai pică regiunea de 2000. Sau chiar până la inflație. Vedem reacția de la inflație pentru ETH și o să fie interesant de văzut. Bun, BTC-ul 83.005, un pic de bounce aici, BTC-ul și ETH și un pic de bounce aici. We are so back, baby. We are so back. Bun, ce mai vedeți în danielniță.ro dashboard, o să fie și mai multe lucruri pentru voi aici, plus vă creați portofoliu, pentru începători este excelent, în care vă puteți pune aici, vedeți ce procentaje aveți din portofoliu. Puteți de secțiunea de acțiuni, într-un singur loc, ăsta desigur o să fie și într-un app la un moment dat în care să puteți accesa real și de pe telefon și acum puteți să accesați de pe telefon, dar cumva în app ar fi mult mai ușor de văzut. Așa s-a întâmplat, asta s-a întâmplat pe bursa americană aici vineri, putem să vedem că am închis destul de bine, vedem ce deschidere vom avea mâine pe bursă, din punctul meu de vedere probabil bună aici pentru bursa americană mâine, care probabil va duce la creșteri mâine și pentru criptomonede. În locurile pe token am deblocat aici multă Solana, am deblocat multă Ethena, s-a panicat lumea, dar deja prețul picase destul de mult, Movement am deblocat aici și multe altele. O să aveți secțiunea de AI, o să vină în următoarele luni.
în care o să puteți să vorbiți cu Daniel Niță AI aici la orice oră și puteți să le întrebați multe chestii și alte chestii aici în dashboard vor veni, da, și zone, să zicem, de analize în care vă puteți face graficele voastre și multe alte lucruri. Anul ăsta o să fie probabil complet acest dashboard, cu toate că el nu o să fie niciodată complet, deoarece mereu o să adaug ceva la el. Bun. Dacă vă place live-ul ăsta, mai stau cu ochii să văd dacă mai vin ceva știri din partea asta lui Georgescu și ce s-a întâmplat acolo. Dacă vă place live-ul ăsta, aveți butonul de like aici. Aveți butonul de like aici. O să dau refresh imediat să vedem aici câte like-uri s-au strâns, dacă ați mai rezistat sau nu. 884. Dacă vă place conținutul, aveți aici butonul de like. Aveți toate linkurile în descriere. Toate portofoliile mele la zi, în afară de cel de acțiuni, le găsiți aici. Vine și cel de acțiuni, ok? Îl găsiți în zona de Patreon. Aveți tot aici, ok? Aveți zona de danielniță.ro, aveți și shop-ul, aveți și Xfiu aici, aveți și discount de 70% pe NordVPN. Eu folosesc de foarte mult timp NordVPN. Acțiuni, toate cele găsiți în eToro, foarte friendly pentru începători. Discord-ul aici e foarte important, îl aveți și pe el în secțiunea asta, apăsați zona de Discord aici, ok? Bun. A trimis Potra ceva mesaje la mercenari, clasic. Bun, zi-ne te rog de ARB. Bun, hai să ne uităm la ARB. ARB și imediat mergem și la zona de super chat-uri, să vedem ce super chat-uri azi lăsat, dacă ne uităm aici la arbitru. 35 de cenți, zici că nu mai are loc să cuțitul, nu mai vedem graficul aici, nu mai vedem graficul în materie de arbitru. A făcut un nou minim din nou, așa pare, 34 de cenți față de zona de 34, nu, aici ai avut 34,6, da, din nou, ești peste nivelul ăsta, pare că încearcă, 35 ar putea fi zona de subsol aici pentru arbitru. Nu mai cumpăr, am prețul mediu 50 și un pic aici, nu mai cumpăr până când nu-l văd în zona de 25 de cenți sau sub 25 de cenți pentru arbitru. Greu din nou pentru criptomonede, foarte greu pentru cei care investesc în cripto aici, dar cred eu că mergem spre un subsol, iar mâine e posibil să fie verde. Dacă nu se mai trezește cumva asta, Trump să mai zică ceva, probabil mâine va fi verde, vedem cât de verde va fi mâine, ok? Vedem cât de verde aici. Deci asta la arbitru. Bun, mai departe mai pun niște apă și revenim imediat. Nu mă uita cu meme. Nu te uit, le luăm pe toate la rând imediat. Nu te uit. Respingerea candidaturii e o problemă de formă și de fond. Da, nu știu, interesant. Vedem ce se întâmplă mai departe. Igor, ne uităm și pe Igor. ETH versus BTC, doar un hint, arată Juice, un ochi pe funding rate ETH și BTC, da, destul de negativ funding rate, m-am uitat și eu, arată juicy, adică mulți shortează acum. De asta cred că e posibil săptămâna viitoare să ai un bounce. Pare premetată o dată ce au completat dosarul niște avocados să-și bage Elon nasul un pic și pe la noi cumva. Mulți ar zice să nu-și bage nasul pe la noi cumva. Un adevărat început de bear market. Pentru altcoin-uri ăsta deci. Pentru Bitcoin nu este bear market. Poate fi un început de bear market. Asta rămâne de văzut dacă Bitcoin retestează regiunile de jos. Pentru Bitcoin nu. Pentru ETH ești la limită. Ești la limita dintre bear și bull. Ăla-i 2000. Pică 2000, închidere uite sub 2000. Probabil ești din nou în zona de bear. Pentru altcoin-uri 90% deja ești în bear. De 3 ani jumate, poate 4. Deci ești deja acolo. Adică n-ai ieșit din zona respectivă. Urcă 5 și scad 20%. La un moment dat nu o să mai scadă, că nu o să mai aibă de unde să scadă. O să facă un bat în 3 luni și apoi up only. Cum a fost și până acum. Scade, nu mai scade. Când toată lumea se așteaptă să urce 20% să scadă din nou 50, nu mai scade și urcă încă 20, încă 20, încă 20 și să vindă primul pump după. Bun, mai departe. Ce procente dai tu la TIA, SUI, FET arabe să facă new all-time high? La TIA dau 1% peste 50%, la SUI 1% peste 50%, la FET 1% peste 50% și la ARB 1% peste 50%. Cred că toate au șanse mari să facă all-time high. Gen 60 plus la sută. Astea. Bun. Crezi că APT poate detrona SUI? Foarte greu. Foarte greu să detroneze SUI. Bun. Cum e să fii milionar în cripto? Păi acum milioanele au mai scăzut. Asta este adevărul. Dar nu mă uit la asta.
mă uit la procentaje și joc cumva aceste procentaje, nu mă uit. Dacă m-aș uita să văd cât mi oscilează portofoliu în sume de bani, nu cred că aș mai rămâne întreg la minte, mai ales când ești în cripto. Poate să facă un fake out în zona de 1100 și să ducă rachetă spre 10 cap. Se poate, da. Se poate, dacă pică sub 1000 și stă acolo un pic, nu o să fie traseu atât de rapid spre 10.000, asta e clar. O să stea probabil mai mult în lateral. Dar bine pentru cei în care vor să acumuleze. Proiectele ca ADA, Algo, crezi că mai vor face un nou all-time high? ADA, după cum vezi, XRP aproape a făcut. ADA probabil și ea va încerca regiunea respectivă, dar poate să dureze ceva. O părere despre SEI. Hai să ne uităm la SEI un pic și apoi trecem la super chaturi și le luăm toate la rând. Dar SEI vreau și eu să mă uit să văd dacă a atins 20 de cenți. Eu nu că aș vrea să cumpăr, deoarece am luat SUI. Bun. Da, 20 de cenți pentru ăsta. Din nou a intrat într-o regiune de value în sfârșit, între 22 și regiunea de 15. VPVR-ul vine aici, în regiunea de 13 cenți în momentul de față. Nu mai are mult. Vreau să văd și la ETH. Ia să ne uităm un pic la ETH. Dacă ne uităm aici la ETH, 2049, vreau să văd un pic VPVR-ul pe Binance, unde vine, și apoi întâlnim și pe Coinbase. Da, aici îți vine suportul, 1863, un pic în regiunea asta, ai avea 1875, ai avea un pic sub 2000, ai putea avea o zonă relevantă. ETH-USD pe Coinbase, ce ne zice? Hai să ne uităm. Unde zice că e VPVR 1873, da, tot zona asta de aici. Deja ai multă lichiditate aici pentru ETH. Sub regiunile astea nu prea mai e nimic pe urmă, știi? Adică aici vine un flux mare de lichiditate, se poate vedea în VPVR. Aici mai mic, toată zona asta, flux de lichiditate mai mic până aici, până în 1800. Aici din nou, balene probabil vor fi interesate de reacumulare macro. Dacă pică 1000, pe urmă nu mai e nimic. În 500 intri în zona de 2018, în care n-am mai văzut ETH din 400, dar n-ai vrea acest scenariu în niciun caz vreodată. În niciun caz vreodată. N-ai vrea scenariul respectiv. Axelarul nu mă interesează, ar mai fi o zonă sub 33. Momentan nu mai mă interesează de acumulare, deoarece am prețul mediu aici, în 41 de cenți. Deci nu e atât de departe ca să mă intereseze momentan de el. Bun, luăm super chat-urile la rând imediat și pe urmă imediat trecem la analize. Vă place politica, dar când vine politica peste voi, ce mai ziceți? Exact. Asta e, trebuie să te intereseze măcar puțin. Am luat o pauză de la cripto și tare bine a fost, o săptămână fără chaturi, etc. Ciprian, bro, întotdeauna când te simți cumva prea în zona aia, prea emoțional, e bine să faci un pas în spate. Mersi de răspuns. Care e strategia ta de exit dacă altfel nu le fac în new all-time high? Vei consolida poziția de BTC, vei cumpăra real estate, vei sta doar cash pentru bear market. Strategia e, dacă ar fi un timing, ar fi probabil până la final de an sau 2026, având în vedere că ciclul s-a decalat în ceea ce privește altcoin-urile. La Bitcoin deja strategia a mers excelent, deoarece deja am retras ceva din BTC. Ok? Cu BTC-ul ăla am mai încercat să mai acumulez ceva altcoin-uri în momentul de față. În momentul când altcoin-urile vor performa și ele, inevitabil, nu toate din portofoliu că n-au cum, da, inevitabil, o parte, măcar peste 50% dacă performează, este excelent din aceste altcoin-uri. Din nou voi încerca să cumva să fac un timing în cash, gen un timing de 70% în cash out, similar cum am făcut în 2021. Pare că timing un pic mai greu de data asta, ceea ce se poate întâmpla. Data un timing bun, data un pic mai decalat, dar e ok. Important e să poți să duci durata în care ai decalarea, care momentan decalarea e doar de câteva luni în materie de altcoin-uri la nivel de altcoin Caesar. Vedem cât vine decalarea. Desigur, contează și politica monetară, lichiditatea și mulți alți factori până când vom vedea acele raliuri pe altcoin-uri. Dar important e să supraviețuiești până atunci. Salutare, ce părere de Pi Network. Nu-mi place. Okay? Nu îmi place, mai ales dacă deblocările alea vin. Aia 100 de miliarde de capitalizare. E-Gold, te rog. Hai să dăm E-Gold. Bun, hai să ne uităm la E-Gold. E-Gold, EGLD. 18 pentru E-Gold. Dacă ne uităm aici, bun. E-Gold-ul, cea mai slabă închidere de săptămână din istoria recentă, adică din istoria de prin decembrie 2020, deci ultimii 4 ani și ceva. Ultimii 4 ani și ceva, cam asta. Acum, ăsta a avut tot pampul ăsta până aici, de aici, din regiunea de 6 până aici. Întrebarea e dacă mai găsești ceva suport. Da, mai e unul aici, în 16.5, care probabil va face bounce din range-ul ăsta. Dacă te uiți la iGold, din nou ești în zona macro de acumulare a iGold-ului, mai ales sub zona de 24.
până aici, până în regiunea de 9-10, vezi că VPVR-ul vine în 12, îți vine în 12, în regiunea asta de aici, în 12, exact. Dacă atinge 10, cum a zis domnul Sima, Cristian Sima, ai avut aici cumva o zonă de lichiditate, aici nu mai e nimic. Duminica pare că market makerii dorm, probabil se vor trezi luni și din nou vor pompa piețele mâine. Sau poate știu ăștia ceva ce se întâmplă mâine și cripto pică dinainte. Vedem mâine ce se va întâmpla la nivel geopolitic. Sperăm ca Iranul și SUA să nu intre iar în conflict. Am avut Israel, Iran, am avut toate astea până acum. Bun, e gol. Bun, hai să facem super chat-urile și pe urmă revenim și la alte analize. Aveți puțină răbdare. Bun, hai să ne uităm aici să vedem care au fost. Bun, Daniel Dance moves before GTA 6. Exact asta zic. GTA 6 nu se mai listează vreodată. Pentru cântăresc mersi CryptoAce, am văzut-o pe asta. Nu poți să-l lași pe cineva să candideze cu discuri. Dacă eu aș fi spus public ce a zis el, eram arestat de mult. Nu e adevărat, iar când au zis alții și alte chestii și n-au fost. Bun, plus alții au făcut și alte mânării, crede-mă, numai de la PSD cât sunt. Mai am 20 de lei pentru investiții, acum am 10. Crypto, please, România nu influențează piața cripto. Da, dar trebuie să te intereseze, mai ales dacă ești român. Trebuie să te interesezi de România. Democrația are limite, ok, am înțeles-o, da, clar are limite. N-a zis nimeni că n-are limite democrația, dar Georgescu nu a strigat Heil Hitler sau ce zici tu acolo, toate astea. N-a strigat. Acum că are ideologii pro ceva fasciste, astea, legionare, da, dar am văzut și la Elon, că are și la alții. Nu știm. Exact. El nu zice cu subiect și predicat, știi, e discutabilă dacă e să o iei așa la nivel pe lege. Bun, o analiză pe ARB, la nivel de public, da, poți zici, bă, e cam în sfera aia. O analiză pe ARB, te rog, am acumulat cam mult o medie 0,65. Da, ne-am uitat mai devreme pe ARB, imediat ne uităm în continuare aici la ARB. ARB 0,65. Dacă ai 0,65 pe ARB, nu cred că te interesează neapărat 35 de 5, te-ar interesa sub 30. Adică măcar să-ți aibă o corecție de peste 50-60% ca să vrei să adaugi. 25, eu asta aș face dacă aș fi în cazul tău. 25, 26, regiunea asta de aici aș vrea să o cumva acumulez. Adică sub 30 de cenți la nivel de arbitru. Bun. Mai departe. Bun. Am zis pe Discord că presimt un dans. Da, bun. Vedem acum dacă și marchează subsolul, mai ales săptămâna viitoare. Până unde poate scădea PI? Am un short pe el. PUSD. Ia să ne uităm un pic aici. Unde e? Pe OKX. PI. Păi Pi s-a dus până în regiunea de 2, unde poate scădea? Păi până în sub $1. Întrebarea e dacă va mai face un bounce între timp. Foarte probabil va face un bounce și va încerca cumva, că sunt foarte mulți shorts de aici, cumva să închidă niște shorts înainte să facă asta. Okay. Dar probabil din nou zona asta vor fi excelente pentru shortat în continuare. Odată ce ăsta reia nivelurile astea, doar ce cred că da, se va tranzacționa spre 60 de cenți minim ăsta. Mai devreme sau mai târziu. Bun, mai departe, unde am rămas, nu suntem de acord despre ce, dar respect mult. Nici nu trebuie. Vlad Mihăiescu, nici nu trebuie să știi, nu trebuie. Și eu accept păreri, adică păreri, să-mi zici, uite de ce nu. Știi cum a venit cineva mai devreme și a zis, uite, dacă zici aia despre aia din fascism, nu știu ce, da, accept păreri, adică accept, nu sunt genul ăla să zic, nu, părerea mea e singura care contează, în niciun caz și nu am fost așa niciodată. Putem cumva să fim în dezacord, dar totuși să avem cumva o idee, să zicem, unde ar putea merge lucrurile. Mesajele verzi se văd mult mai bine. Bun, mesajele verzi se văd mult mai bine. Join canal, mersi Adelin Manolache. Apreciez, ești membru de 18 luni aici. But my words, Eternal Strategic Reserve next. Nu știu, rămâne de văzut, n-ai vrea. Având în vedere cum au reacționat după ce a venit Trump și a zis Strategic Reserve, n-ai vrea. Bun, Andrei, mersi pentru RON 29, pentru România, nu pentru UE, da, o analiză pe meme. Am ajuns și la acest super chat, imediat îl facem imediat pentru meme aici. Bun, acum, dacă mai aveți lichiditate, puteți acumula ce vrea sufletelul vostru, ok? Important e dacă mai aveți lichiditate sau nu. Bun,
Mergem mai departe. Meme. Arată, zici că se duce la 0. Ia să vedem aici. Meme dacă îl găsim pe Binance sau ceva. Meme ăsta nu. Meme USD. Ăsta. Bun. Păi aici. 00108. Da, nu cred că și-a găsit bottom-ul aici. Ce ai zis tu ca ia să mă uit aici? Am media de 0036. Deci ai în 0036 media. 0036 undeva aici. Undeva aici, nu? 0036. Ai media aici. N-aș mai acumula până aici. 0018 și ai face media undeva în 001. Da, aș acumula în 00119 și ai avea media în 0018, probabil undeva în range-ul ăsta. Dar da, ce probabil va face ăsta e ceva de genul ăsta. Probabil ceva asta va face. Și va încerca din nou pururile astea de lichiditate de sus. Probabil undeva aprilie-mai va face remontada. Bun. Mai departe, mai avem câteva și apoi free pe chat stăm. Bun, pare Velo. Nu mi-a plăcut niciodată Velo, sincer. Ia să ne uităm la el. Velo USD. Velo, ia. Velo. Am zis că probabil va atinge nivelurile astea, momentan foarte bearish, pentru că ți-a picat sub 0014, 0015, probabil va testa 000747 și probabil chiar și range-ul ăsta de aici pentru Velo. Nu-mi place. Adică asta foarte greu să-l vezi peste nivelul ăsta de 006 vreodată. Foarte complicat aici. Ce cred că va face în perioada viitoare, probabil ceva de genul ăsta și poate va încerca asta. Adică probabil va veni 007, 0038 și poate și 002 înainte să facă din nou urcare, să spună ceva de genul ăsta. Ok? Să se oscileze nivelurile astea, să se oscileze poate până în 006. Dar cam atât, altceva nu văd de la el. Că nu văd regiunile astea superioare la Velo atinse. Probabilitate foarte mică. Adică nu-mi place medium long term așa ceva. Bun, salutare, comunitate, like aici până la final. Much love, Costi, și tuturor celor care stați în momentele astea foarte, foarte complicate. Nu uita cum nu te-am uitat, predicție sui, zonă de acumulat. Depinde de risc. Uite, mereu am zis asta și niciodată n-am zis, băi, acumulează nivelul ăla sau aia. Eu, dacă aș avea un nivel de risc mai mare, unde aș acumula? Deci la un nivel de risc mai mare. Hai să o luăm pe niveluri de risc. Și tu poți să-ți dai seama ce nivel de risc ai. Bun, la un nivel de risc mai mare, aș acumula sub 2. Aș acumula între 2 și regiunea de 1.7, 1.8, maxim 1.5. Ok, regiunea asta de aici. La un nivel de risc mai median aș încerca sub 1.5, 1.5, 1.3, 1.2, regiunea asta. La un nivel de risc mai mic aș încerca sub $1 sau $1 și sub $1, adică orice sub $1. Okay? Dar la nivel de risc mai scăzut poate nu atinge $1, okay? Poate nu atinge sub $1. Dar aici este riscul pe care ai vrea, să zicem, dacă ai un nivel de risc mai scăzut, să ți-l asumi. Deoarece ăsta poate să facă minimul care să facă asta de aici. Okay? După ce, dacă observi, aici ți-a picat minus 78%, acum e minus 54%, minus 78% dacă ar repeta istoria ar fi 1 și un pic 1-2, regiunea asta de aici. Okay? Deci pe nivelul de risc asta. Ce cred că se va întâmpla cu SUI? Cred că va avea un bounce în prima fază de sub 2, okay? De sub 2, când va fi sub 2 probabil va avea un bounce, dar ulterior e foarte, foarte probabil să vezi sub 1.5 măcar. 1.5, 1 e foarte probabil să vezi nivelurile astea pentru el. Dacă te uiți și la RSI, uite unde e RSI. Adică încă mai poți corecta aici la nivel de SUI, deoarece a performat foarte, foarte bine. Okay? Dar asta, așa se gândește. Okay? Așa se gândește în momentul când vrei să intri în orice. Ce părere ai de Virtuals? 0.5, 0.6, probabil bounce pentru Virtuals în zona aia. Bun. Sunt gaze și bătăi la bec. Unde? Da? În continuare se bat ăștia? Se bat la bec. Aici, vreți să intrăm la nu știu, 69 minutes, nu știu, era, cred că space-ul ăsta lui, nu știu dacă mai e, ia să ne uităm. Bun, cine o să candideze acum? Opinia mea, dacă mai țineți minte, era că lasă un dezechilibru și fie va candida Simion, care va veni puternic pe valul naționalist, fie Cristela, fie oricine altcineva care are, să zicem, o șansă din sfera asta naționalistă. Un Simion vedem că zice aici, what is happening, bla bla. Bun, mai stăm pe analiză aici și mergem și
Mergem să vedem ce se mai întâmplă și la politică. O seară lungă. Bun, Mario Naval era, cred că, live. Nu știu dacă mai e acum în vreun space sau ceva. E într-un space? Ia, ce space e? Joint space. Ia, stai așa să vedem. Mai am 4% baterie. Da, Breaking Romania in Chaos. Aici... Dacă vrei să ascultăm, poate ascultăm. Sunt ceva, uite, și George Bucnici este în acel space și Mihail Neamțu este în acel space. Vreți? Vi se pare interesant? Vi se pare ceva interesant? Vreți să ascultăm câteva secunde space-ul respectiv? Da sau nu? Lăsați repede pe chat și ne întoarcem și la analiză imediat, că mai avem de făcut. Vreți să ascultăm space-ul ăla câteva secunde sau nu? A vorbit Bucnici. Ce a zis domnul Bucnici în space? Am plecat la protest, zice aici cineva. Bun. Da, e pe Antena 3 live. Bun. Andrei zice nu. Ok, Andrei? Da. Andres zice nu. Nu. Da, nu. Da. Bun, nu. Bun, facem pull? Hai să facem pull, să vedem. Poate să și termine până când intrăm noi. Bun, hai să vedem pull-ul ăsta care a fost aici. 86% nu. Deci 86% au răspuns nu aici. Se poate observa, da? 86% va spune sănătatea, familia, libertatea în pericol pentru România, pentru a candida la o funcție. Răspunsul nu, 86%, 1500 de voturi. Acum, democrație facem aici. Start a poll. Mergem la Mario pe space politică. Câteva minute, adică nu stăm maxim 5-10 minute acolo. Da, nu. Ia să vedem. Votați acum și vedem democratic dacă mergem sau nu să ascultăm. E strânsă? Alcoin season când? Apă plată și pate până la Alcoin season. Bun, las votul aproximativ 5 minute aici, deci votați că sunteți cei de pe chat. Eu aștept totuși să-mi răspundă Mario și să zică și nouă cam câți bani a luat de la Călin Georgescu. Bun, pare că e destul de clar că ar trebui. Ia să vedem. Momentan încă se joacă. Dacă mergem sau nu. Câteva minute, nu zăbovim extrem de mult la el. Mario, ia să vedem. Bun. Am găsit aici, vă arăt care e space-ul în care e și George Bucnici și mai mulți politicieni din România. Imediat, da, pare 51%. Pare destul de clar. Ok, hai să mergem un pic să vedem. Imediat. Ce s-a întâmplat? What happened? Nu merge. Nu merge sau? Ia. 2 secunde. Intrăm cu numele sau the host is running space. Ok, și cum dau join? Ia stai că nu găsesc butonul. Unde e butonul? Gata. Not achieved. So we're seeing the same time. I mentioned that at the same while ago, but we've got riots now breaking out as well. At the same time, we're getting a lot of information about riots happening on the ground. I want to go to because you brought the news to us. Are you on the ground over there? Yeah, no, I'm actually just watching everything. I'm on the phone as well. I have a bunch of friends that are in the market. The situation is quickly degrading. It's something that unfortunately we have seen happening in December 8 and 9. The ruling that came out, this is pretty important, and it's one of the main reasons, in my opinion, that the situation escalated, is the fact that someone who is not supposed to give such a ruling, which is the Electoral Central Bureau, they just basically said because the elections were canceled in December,
and that was showing a lack of democratic spirit for Călin Georgescu. Călin Georgescu is no longer allowed to be a candidate. So it's basically they're just overstepping, and they just canceled, not based on what they were supposed to judge in the Central Bureau, but they canceled his candidacy based on because we can and we want, and that's it. So it's clear that Marius, this is the reason why the situation is yeah, please. Can I ask a question specifically about this? Because I think a lot of people in the audience want to know too. What's the actual role of the Central Bureau? Is it just the paper, check the papers and ensure that everything is in it's a order? paper. There's a communicate which you can read. I have read it a bunch of times before going online. But what I can tell you here, and I will try to translate it, it's in Romanian, if it helps. It very simply states, give me 1 second, that it says, because of the fact that the Constitutional Court annulled the electoral process and disposed of the retake of integrity of the complete electoral process, including the deposition of candidacies, because of the conduct of the candidate, that he did not respect the regulations of the electoral procedures that are essential for democracy and state of right, the Constitutional Court trenched implicitly and generally obligatory when it regards the unfulfillment of the revised conditions by law to register candidacies deposed by Mr. Călin Georgescu as being inadmissible, and that they should redo the electoral process so they can consider this person that it does to consider that this person fulfills the conditions to exceed the function of President of Romania. Basically, in layman's terms, they're saying, if Mr. Georgescu was the main reason why the first time the elections were cancelled, he cannot and no longer will be able to participate. So that's how I read it, and I had my fair read. So technically, the bureau is assuming that because he was put aside in the last election and considered like the election was not done properly, he will not be allowed into another political presidential campaign or allowed to rerun for president. I'm paraphrasing very quickly, and in layman's terms, once again, I'm not a lawyer by trade, but what they're saying is very simple: is the reason the elections got cancelled in the first elections in December got cancelled was the undemocratic conduct of Mr. Călin Georgescu, and for this reason, he will not be allowed to participate in the again in a round of elections. That's blaming everything on the Constitutional Court, saying so. It's basically them taking the ruling. They try to take the ruling of the Constitutional Court in order to move it forward. I'm gonna go to Pavel, who's part of the also Parliament of Romania. Pavel, welcome on stage. I'll come back to you, Marius. What's the situation right now on the ground, and how do you see the things moving forward? Thanks, James, and thank you, Mario and Piotr and all the co-hosts. Hello. Hello, Mr. Pavel from Amcom. Hello, Mr. Buhnic. How are you, dear? Hello, everybody. Guys. Yes, sorry for this. Pavel, Sir Pavel, no problem. Thank you very much. Yes, I would like to clarify. I'm not a member of the parliament anymore. I was a member of the parliament for almost 2 mandates. The reason I came here, I entered here and I raised a hand, is just to give you some clarification from and a perspective from the institution. I have a rank of deputy minister in an institution which is called ANCOM, which plays, is the equivalent of the American FCC, but in Romania also this institution
is running the DSA, Digital Services Act. So according to the DSA and European regulation, we are responsible for the coordination of the Digital Services Act regarding social media platforms and whatever is happening in online on that. I wanted to step in just to make some clarifications because we've heard a lot about the new legislation coming into place in Romania, the censorship legislation, and representing this institution. And I want to give some details about my past years. I've been a member of the parliament. I was the chairman of the National Security Committee. And but Pavel, why don't you tell us straight away that you've called for the cancellation of the TikTok platform in Romania? Stop praising your past deeds. True. Yeah. Right? Yeah. Just tell us what you said about TikTok two months ago. Stop bragging here. There's no reason for you to brag, right? You called for censorship explicitly, sir. Don't try to mislead anybody here. If you know who you are. Stop bragging, right? Sir. You represent two leading parties who are deeply involved in this censorship, right? PNL and PSD. You allied yourself with the socialists, right? And we know who you are. Mihail, let him finish, and then we go. I'll brag about what he did 5 years ago. I'll go back to you. I'll go back to you to respond to everything that you I'm using this platform because I believe in freedom of speech more than anything. And I'm born in Timișoara, where the revolution started, and the revolution started for freedom of speech. That's an accident, not a choice. So, without going in any personal discussions with Mr. Neamțu, and I would appreciate to let me to finish the questions, my perspective, I would like to say that we have never, as an institution, you will see in future days, and the reason I stepped in is because I saw many posts of Mr. Mario Nawal and Mr. Elon Musk, which were talking about these gatherings, secret gatherings with the NGOs. And I want to clarify something. As an institution, we have a hot potato these days to handle. We've never taken down posts in the social media. More than that, we had big challenges with the NGOs. So we've been accused many times that we don't do enough. We are one of the main institutions that, together with other institutions, that were accused that we were not see it coming in terms of the campaign we saw on TikTok, for example. And yes, I would definitely say that because it was my public position for years, and this is actually a public position which comes from the experience we had through the strategic partnership with United States. And the idea of banning TikTok at one point in Romania started from a discussion with Secretary Marco Rubio, and the people in the U.S. Congress, which saw the same challenges that we saw in Romania in terms of TikTok, data gathering, and all the bad things that are happening on that platform. So I will never say that I did not ask in the past this thing, and I'm proud I said that. Definitely, we also have in US a law which is following the course regarding that platform. And yes, because my friend. Sir Pavel, can we refocus a bit on what's happening right now? So what happened with the bureau today by refusing someone who has more than 40% of the support? Isn't that anti-democratic or against the constitution in general, because you're blocking someone from getting elected? But Pavel, don't lie, please, Pavel, don't make false statements here. You called for the banning of TikTok because Georgescu is the most popular guy on TikTok in Romania. Don't tell us lies that you talked to this foreign minister of foreign affairs in America. He did not ask you to ban TikTok in Romania. I never said. You yourself decided, together with the crooked guys surrounding you, that you should ban TikTok in Romania only because Georgescu is the most popular guy. In Romania, on TikTok, the most popular guy is Georgescu. And you wanted to basically prevent Georgescu from being present on a platform where he's very popular, right? Far more popular than you were ever before, and you'll ever be, right? So the question is, why do you instrumentalize your position against the people, right? Because you are appointed there by the people, and you are going against the people who are paying your salary, which is, by the way, unfairly
handy. Thank you very much. So I would By like the to... way, Pavel, are you going to tell the people that you're the one who attacked Keith Kellogg at the Munich Security Conference for Elon Musk's post? Are you going to tell the people that Ancom took down websites during the pandemic and the people won during the trial to get their websites back? Are you going to tell the people you didn't invite the media to all the debate about the censorship bill? Guys, just 1 second. I wanna refocus. We can go back into Pavel's. You guys can go back and forth into his past. I want the answer to the question related to what's happening right now, please, in Romania. Thank you very much, James. So just to clarify, I want to clarify this. My position on TikTok is it started like 4 years ago when we had very, very big concerns regarding this platform, and it never changed, even when anybody in Romania was a candidate. So this is a very old position. It will always be like this, and it's in total accordance with the strategic partnership of the United States and the requests and encouragement we had from our best friend USA. This is also related to 5G legislation. Romania passed the first 5G legislation in Europe. And by Ok, destul. Ne întoarcem. Bun, nu mi se pare atât de interesant. Trebuie să vedeți ce se întâmplă aici între timp. Dacă ne uităm, protestatarii au dat foc ceva prin centru vechi. Apropo, sunt în București în momentul de față. Sunt chiar aproape, foarte, foarte aproape de centru vechi. Dacă deschid geamul aici, probabil se aude de jos. Bun, nu vreau să mă bag în vorbe, deoarece suntem pe live, n-are rost ce se discută acolo. Mi se pare că se ceartă unii cu alții, neamțul se ceartă cu aia cu aia. Da, nu e nimic de văzut acolo, nu e nimic de ascultat. Ethereum 2029, imediat ne uităm. Și pe neamțul tot noi îl plătim, dar nu să fie câinele ăstora. Da, exact. Bun. Nu am treabă, dar știe să gândească neamțul. Nu mi se pare un politician cu tact. Adică eu înțeleg partea asta a naționaliștilor, dar nu văd un plan de la ei. Sunt foarte mult cu gura pe sus, dar planuri reale pentru România și pentru transformarea României n-au, din păcate. Concluzie, TikTok e de vină. Da, nu e TikTok-ul de vină. Dacă ar fi ăștia cu Crypto Summit, ar fi mers tot la -0. Da, a fost Crypto Summit-ul. Ați văzut ce s-a întâmplat. L-au pupat ăștia pe Donald Trump aproximativ 20 de minute din toate direcțiile și apoi s-a terminat. Asta a fost. Bun. Mai departe, da, fugi, nu, e ok, e foarte ok aici. 2030 pentru ETH. Ia să ne uităm pe cripto în continuare și revenim la ce se mai întâmplă prin România. Zici că e în tandem cu ce se întâmplă în România aici. Zici că e în tandem, domnule. Wow, ce situație avem și pe cripto și în România. 2029 aici pentru ETH. A urcat un pic și din nou corectează. Bottom-ul a fost în 1997 aici pentru ETH. Bottom-ul a atins și pe 4 martie 2025. Pare că a ținut. Prima dată vedem dacă ține aici. ETH BTC-ul pare că stă un pic mai bine față de bottom, față de ETH aici, care stă foarte, foarte slab. Mai stăm, poate se duce sub 2000 noaptea asta. Vedem, o să fie o noapte lungă, asta este clar. Dominanța totuși, putem să vedem că a luat un dip aici din 61.9 înapoi în 61.6, adică din nou a încercat o urcare în regiunea asta. Ce m-ar interesa este un $100.d la care nu ne-am uitat până acum. Dacă ne uităm aici, $100.d din nou pare că vrea din nou să retesteze week-ul ăsta de aici. L-a retestat deja 5.4, până că retestează și pe ăsta 5.6. Totuși se arată că nu ești departe aici dacă ăsta urcă peste regiunea 5.45 de o nouă zonă de rejectare în ceea ce privește USDT.d aici. Okay. Nivelurile astea superioare. Arată bullish, momentan un canal foarte bullish aici pentru USDT.d. Apropo, mulți oameni sunt în stables în momentul de față, mai ales în Binance. În Binance, stablecoin-urile au ajuns la un nivel neimaginabil, all-time high pe partea de stablecoin. Bun. Solana în continuare pică aici și ea probabil mai are un pic 110. E posibil noaptea asta să fie capitulare aici. Așa că noaptea asta nu știu dacă se doarme. Vedem dacă se doarme noaptea asta, poate cumva prindem niște buy-uri aici pentru ETH.
E-Gold-ul și el a făcut un mic bounce, dar nu face absolut nimic momentan. Pe verde doar USDT.de aici și LTC ETH, care în continuare stă bine. La nivel de criptomonede n-ai nimic astăzi decât pe roșu. Din nou ETH când a crescut era de shortat încă o dată. 14%, 15% Injective, 14%, aproape 15% și Fetch, și RSR, și Sushi, și ZK, ai 7 cenți, BIM, unde le-am lăsat acolo sunt în continuare, 29 de cenți pentru Dimension, 34 pentru Arbitrum, Rect Baby, Angeli aici, Theta 09, apropo de Theta aici, următorul suport pentru Theta este 60 un pic. De fapt nu, 71 de cenți pentru Theta, 71 de cenți la nivel de bear market. La nivel de bear market de aici, după ce a avut două tentative de a sparge nivelurile astea de bear, din nou ți se întoarce aici. Vedem dacă poate să pună din nou bottom-ul ăsta în 50 de cenți aici. Să ne întoarcem fully în bear market pentru Theta. În link vedem dacă se duce sub zona de 10 îl aștept, 8,95 ar fi o zonă, 8,6, vedem dacă cumva închide gap-ul ăsta de aici ar fi foarte, foarte bun dacă l-ar închide. Bun, nu mai merge mouse-ul, a cedat și mouse-ul. Până și mouse-ul a cedat aici, trebuie cumva să-l refacem să meargă. Bun, pe chat, ce mai ce pe chat? 1165 de persoane, Picatrăm 2030, da, am zis. Bun, hai să vedem ce mai ce pe chat aici, imediat mă uit. Foarte bun, în timp ce protestatarii își fac de cap în continuare. 2023 acum pentru ETH, sper ETH măcar 1800, dar interesat să cumperi TAO. Da, hai să ne uităm un pic pe TAO aici, nu zici rău, TAO. Bun, TAO. Care ar fi regiunea? S-a ținut foarte bine până acum TAO. Destul de clar, soluțiunea de 234 aici până în 200. Sub 200 m-ar interesa pe mine. Sub $200 m-ar interesa poate TAO. La nivel de acumulare. Nu știu dacă mai e un alt grafic, dar ne uităm imediat. Nu mai ăla apare, mi se pare că e cel mai bun de analizat. Avele aici și ăsta aproape de suport în regiunea asta între 171 și 133 încă o dată. E-Gold 18, nu face nimic, n-am uitat mai devreme. 2021 pentru ETH, vedem aici dacă poate să se ducă, a fost 2013. Stăm aici până dimineața, bem apă și ne uităm cum scade ETH și vedem dacă poate să-l împingă băieții. Parcă da, 2014, stăm și ne uităm. Bottom-ul din nou, vă reamintesc, este aici la 1996 pentru ETH. Dacă poate să-l împingă. 2014 nu are biduri, nu are nimic, nu mai vrea nimeni. Opa, stai așa că a făcut o candelă verde. Aici, pe timeframe de 5 minute, pare că urcă. 2019, stăm și ne uităm. Cum or să fie live-ul ăsta, nu știu, în 2-3 ani de acum încolo. Probabil oportunitate aici. 2018 nu vrea. Nu vrea. Da, imediat ne uităm la superchat-uri, mă uit imediat la superchat-uri, n-am uitat cu ele. Pare cădere liberă, așa pare capitulare. Ce pare de S&P, mi se pare foarte bearish. Hai să ne uităm aici, pare că face bounce ETH. Foarte bearish, hai să ne uităm dacă e foarte bearish sau nu. Ia să ne uităm pe S&P. Bun, S&P-ul a avut redresare aici, chiar a închis pe verde. Foarte bearish nu, să zicem bearish e sub 5600. Sub 5600, până acum e posibil mâine să vezi cumva remontada nivelurile astea săptămâna viitoare pentru S&P. Am aici, dacă ne uităm rapid. Ai nivelul ăsta foarte, foarte puternic sus. Da, 5600. Sub 5600 poți să-ți faci griji în materie de S&P. Închiderea de săptămână cumva a salvat un pic aici S&P-ul în nivelul ăsta. Era foarte bine și peste 5778, dar pare că cumva îți sparge aici un trend cât de cât. Dar 5600 este targetul. Dacă pierde regiunea aia unde vine 55 EMA, atunci putem vedea. Dar până atunci e foarte probabil să facă la fel ca Bitcoin, adică să-ți stea nivelul ăsta și să-ți mai încerce odată high-urile până în iunie nivelurile astea superioare și vedem atunci dacă începe bear-ul real, o avea ce pică sub nivelul ăsta de aici, ok? Cam asta prevăd. Bun, mai departe.
Zeta e aproape de prețul de listare, te poți uita. Bun, hai să ne uităm pe Onefinity. Onedex, ia. Onedex. Bearish în continuare, n-ai ce să-i faci aici. Atâta timp cât nu urcă înapoi peste 16 cenți, e bearish ăsta. Nici nu poți să ai, să zicem, un target de a zice aici. Probabil 2 cenți, probabil 1 cent, probabil va testa regiunile astea. Sau de poliția de afară, apropo. 93% aici. Da, probabil undeva 2-3 cenți ar putea forma un bottom. Da, cam atât. Se aude poliția de afară, nu știu dacă s-a mai întâmplat ceva sau a escaladat situația, o să mă uit imediat, moare și telefonul. Am înțeles că la Vintage e măcel acum, de să nu treceți pe acolo. Ia. Mamă. Stai. Da, au venit jandarmii, au baricadat tot centrul vechi, de la cap la coadă. De la cap la coadă aici, mulți jandarmi, în centrul vechi. Nu știu dacă s-a mai soluționat ceva. Bun, Zeta, da, hai să ne uităm un pic la Zeta. Zeta. Mamă, sau de poliția rău de afară. Dacă deschid geamul... Zeta, hai să ne uităm. Bun. Nu știu dacă ăsta e pe Coinbase, ZUSD e și pe Binance. Ăsta e premium ZUSDT. Ia. Asta e pe Tether, OKX, KuCoin. Nu, n-a atins listarea încă. Listarea a fost undeva aici în 14 cenți. Mai are un pic de corectat aici. Da, 14 cenți probabil. Sub 20-14 va găsi un bottom aici structural și această Zeta chain. Dar mai are un pic. Bun, hai să ne întoarcem pe chat. Daniel, suntem cu tine și eu cu voi aici. Stay strong. Da, nu e niciun fel de problemă. O să ne revenim aprilie-mai. Să le dea cu spray, că nu s-au spălat deja. Bun. Au spart vitrinele și au dat foc la gunoaie. Ok, am înțeles. Da, cam asta. La nivel de cripto puteți vedea și voi cum arată aici în continuare. Foarte, foarte rău. Foarte, foarte rău. Dacă dăm un refresh. Foarte, foarte rău. Pi se duce la 0, dar pe time frame de 1 hour au revenit din nou toate la roșu aici. Toate roșii în continuare. Iau ce s-aud de afară. De sau de la voi. Poliție peste tot. Link 1379. Da, nu mai e nimic aici de zis. Hai să vedem dacă cumva mai găsim ceva în Twitter aici relevant. Ăștia încă sunt în pool-ul respectiv. Se uită. În Twitter nu știu dacă mai găsim. Ia stai așa. Ia stai să mă uit aici. Să scriem România în Twitter, să dăm imagini sau ceva. Bun. Da, uite. Este regretabil că vor... Fără sunet dacă se poate. Da, momentan jandarmi pare. Nimic altceva. Bun. Na. Uite, de la metrou sau ceva. Cu jandarmii. Le scoat oamenii din metrou. Vedem imagini. O noapte lungă și pentru România și pentru cripto.
Da, mai bine ne uităm că YouTube-ul nu știu dacă îi place așa ceva. Am văzut doar niște imagini. Bun. După cum vedem, au dat aici ceva foc la ceva gunoaie, după cum se vede, iar jandarmii așteaptă. Bun, foc și aici. Da, cam atât. Bun, revenim la ale noastre, în timp ce România arde de-a dreptul, arde și cripto, arde și România în același timp. 82.003, pare că Bitcoin nu-și găsește aici cadența. Putem să dăm din nou în minim aici, 82.1, ETH 2018, continuare nu e sub range-ul ăsta, Bitcoin e sub regiunea respectivă, 2018 aici, pare chestiune de timp până când vom retesta range-ul ăsta de aici pentru ETH. Bun, ce mai ziceți pe chat? Ce mai ziceți în chat? Imediat mă uit eu aici să vedem. Se face politica asta de joasă speță din România, văd. Da, sunt român la urma urmei, nu-mi place de joasă speță, clar. Crezi că ETH e de cumpărat acum sau mai așteptăm până dimineața când se deschid piețele? E posibil. E posibil să vezi sub 2000 un pic în noaptea asta, dar probabil va face bounce mâine. Da, depinde rare și depinde ce plan ai cu el. ETH de cumpărat era și ieri, dacă n-ai nimic ETH în portofoliu. Oamenii sunt colegii noștri de muncă care mor, care motivele lor să fie nemulțumiți, de blamați, sunt cei care profită de naivitatea lor. Corect, așa este. Cel mai greu bull market. Numai bull market n-a fost pentru altcoin-uri, pentru Bitcoin n-a mai fost. FET a revenit la prețul meu, adică am să mai adaug. Dacă îți place, adaugi, dacă nu, îl vinzi, e simplu. BNB a restat la 500. Hai să ne uităm la BNB un pic, să vedem ce face. BNB-ul 556. Pare că da, BNB-ul printre cele mai bune, care se țin cel mai bine aici, la nivel macro. Dacă nu dăm BNB. Probabil 500, da. 500 va resta din nou aici pentru BNB. E o zonă bună, 561-501 pentru BNB de suport. O zonă foarte bună. Dominanța pică aici, după cum vedem. Pe 5 minute. Dominanța a picat din range-ul ăsta de aici. Dacă ne uităm și pe 1 hour, același lucru, pare că dominanța pică, doar ce ETH se ține mai bine acum. După cum vedem, ETH BTC cumva ți-a avut un bounce aici momentan și pare cumva că Bitcoin corectează un pic mai puternic acum. Bun. Vedem mâine. Mâine cred că vom face bounce. Repet, mâine cred că facem bounce. Noaptea asta poate să mai avem ceva corecții. Bun. Nivel de acumulare ARB sub 30 de cenți de acum încolo. 25 ar fi bun. Hai, intră peste tine la cum te uiți pe geam. Păi da, sunt numai sirene pe aici, dar nu am frică de asta. Sunt foarte, foarte sus, undeva foarte sus, deci n-au cum să ajungă până aici. Bun, eu ți-am zis să fugi, zice Lăncescu Cristian. ENA la 30, la ce 30 de cenți? Sau aș mai acumula sub zona de 25 sau 25 pe acolo. Dar mai acumulez momentan nu. Momentan nu, dacă se duce sub 70 de cenți, probabil da. Să nu-mi spui că scade ETH când am vândut eu. Bun. Ondo la cât vrei să acumulezi? Mai jos, 60 de cenți ar fi relevant. Un pic mai jos. Suntem live de 2 ore și 28 de minute. CryptoCade România arde. Da, uite, ăsta era. CryptoCade România arde. Da, uite, fix așa schimbăm titlul. Bun. Îl schimbăm imediat titlul. Cripto scade, România arde. Bun. Foarte bun. Mi-a plăcut. L-am schimbat. Am schimbat titlul. Bun. Bun, facem bounce sub 80 de cad, zice cineva. Mi-e greu, probabil în noaptea asta e posibil, dar mâine greu vom face bounce. Mi-e greu să introduc din nou lichiditate din euro în cripto. Atunci, e greu, mereu e greu în bottom. Mereu e greu când piața pică.
face bounce sau mergem până la final de săptămâna și eu zic că mâine face bounce. Eu zic că mâine face bounce. Noaptea asta încă pot să mai corecți, dar mâine, după ora 12, probabil va veni un bounce. Oamenii lui Trump care au tot cumpărat așa în ultimul timp nu sunt împinți, nu? Așa pare că sunt. Dacă te uiți, nu suntem singurii care, să zicem, suferim. Suferă și ceilalți. Bine, ăia îți dai seama că au făcut bani pe alte părți. Pentru good gains, perioada asta e ok să avem în portofoliu doar alți fără BTC și ETH. Dacă riscul tău este la nivelul ăla, da. Dacă nu, nu. Dacă poți să duci riscul, da. După cum s-a văzut, mulți n-ați putut să duceți riscul pe perioada asta. Others 221. Doamne, cât mai scade? La 0. Ia să dăm Others. Care Others? Simplu sau? Da, 221. 221. Dacă ne uităm la weekly. Rapid. Bun. Probabil 173 ar mai avea un pic. Ceva suport ar mai fi posibil aici undeva în 224. Da, probabil va veni spre range-ul ăsta, dar nu mai are mult până la un bounce ăsta. Destul de aproape, destul de aproape. Bun. Ne ducem la totul va fi bine într-o zi. Corect. E greu psihologic, deoarece considerăm că suntem în bull în 2021 era așa greu. Corect, corect, așa este. Așa este. Așa este o perioadă dificilă. Este o perioadă dificilă. Câți bani fac unii pe TikTok la asta cu acest house? Ok. Să nu ne lichideze până mâine. Depinde unde e lichidarea. Bun. Bounce în sus sau în jos? Asta e întrebarea. În sus. De SolTH ce părere mai ai? Tot bearish. A început false move Monday, după ar trebui să fie 3 zile de movement direcția opusă, midweek reversal. Da, e foarte probabil. E foarte probabil. Foarte probabil chiar în noaptea asta să ai, să zicem, capitularea și mâine din nou să ai cumva bounce-ul respectiv, mergând și spre miercuri la inflație. Nu ești pe minus până când nu dai click sell. Da, și nu ești pe plus până când nu dai click sell în top, știi, adică pe plus. Daniel și total pare că mai vine să facă un fake out sub swing low. Da, pare că ar mai putea fi o mică zonă de corecție. O mică zonă, dar nu e, adică nu cred că va mai continua prea mult. Nu plec de la sală până când nu se termină live-ul. Am venit la începutul live-ului. Dorin Cristian much love. Încă ai încredere că își va reveni BIM? Da, mai acumulat mai mult decât voiam. Da, dar nu trebuie să acumulezi mai mult decât ai fi vrut. Asta zic. Dar cred că da, cred că va avea o reacție foarte bună BIM când piața își va reveni. Într-o lună, 2, 3. Închide gapul la Bitcoin la 100 și ceva de mii. Să ne uităm la 100, la 77. Ia. BTC. Vedem, oricum acum ar trebui să deschidă 87.000, 82. Iar deschide cu gap. Deschide cu gap în zona pozitivă, nu? Dar când vedem că a închis la 87, deschide la 82. Iar face gap, adică deschide pe aici pe undeva. Se face din nou mic gap pe daily. Aici. Închide sau nu închide? Aici eu zice că poate să retesteze gen 80, 77. Nu neapărat regiunea de gap. Bine, nu mai e mult, ai 779 aici. E posibil, da, având în vedere că nu e departe de week-ul ăsta pe care l-am văzut aici, e o posibilitate să vină să facă asta. Gen să-l închide cu un week și apoi să facă iar bounce în regiunea asta de aici. Adică e o posibilitate să-ți închidă full gap-ul ăsta pe care îl vezi în 77 și apoi din nou să-ți facă bounce. O posibilitate bună, adică probabilitatea e bună să facă asta înainte de redresare, dar am zis probabil săptămâna asta sau maxim săptămâna viitoare. Etena se ține excelent azi, cam printre singurele care se țin bine. În rest, măcel, cum n-ai văzut, ba da, ai mai văzut. Bun. Altceva. Pun ordine de cumpărare la 1100 și somn. Dacă vine, dacă nu. De aproape 12 noaptea. L-am pe Pengu în sicriu, trag pământ pe el sau poate învie? Poate învie pinguinul, asta zic, din sicriu. Eu zic că o să învie Pengu. Riscul să mai crească SolTH? Nu, cred că e în distribuție SolTH.
Te-ai uitat pe CME Fetch Watch Tool pentru la un moment dat era 45% pentru tăiere de rată. Da, acum e 50. Acum este 50. Mai mult 1% de alocat pentru alt. Aș mai ciuguli noaptea asta din ele și să nu mai păstrez un 5% pentru fundul sacului. Ce părere? Destul de bine, da. Anticipez un bounce mâine sau maxim poi mâine. Ce că probabil vine mâine. Dar noaptea asta e posibil să vezi mai low, un pic mai low. Că nu mai ai lichiditate. Mâine probabil revin lichiditățile pe cripto. Bun. Salut de Manta, ce părere ai? Sub 20 de cenți o să mai acumulezi ceva, dar dezamăgitor, sincer. Adică dezamăgitor a performat. Bun. Totuși, care ar fi probabilitatea să pice ARB sub 25? A zice că sub 30 e mai mare, sub 25 un pic mai mică, sub 30 ai o probabilitate undeva la 60% să-l vezi sub 30, 25-30 ar putea fi următoarea zonă de bottom pentru Arbitrum. Bun, următorul target low BMAX aici, adică aici zona 004-005, atât, altceva. Nu prea mai e pentru el. AVAX. Ia suntem la AVAX USD. Bun, AVAX. Din nou, AVAX a venit aici, n-a găsit suportul, sau de fapt încearcă să găsească suportul în 18, după cum vezi, din nou este în zona de reacumulare macro. Sub 20 până în 8, macro acumulare aici pentru AVAX. Atât, nimic altceva. Nimic altceva aici. Nimic altceva. Mâine probabil vom vedea ceva verde, dar probabil nu suficient pentru a mulțumi oamenii. 2026 pentru ETH. Zero is coming. Pregătiți, vindeți rinichiu. Bun, cred că încheiem aici, că altceva nu prea mai e de zis. Pregătesc că noaptea asta nu se doarme, asta e destul de clar. Își pregătești niște buy-uri să văd ce se mai întâmplă situația politică în România. E groasă. Romania used tear gas on protesters. Au dat cu gaz ăștia. Ok. Zice aici din nou Mario Naval. Au dat cu gaz în protestatari. Da. Deci merg până la capăt băieții cu domnul Călin Georgescu, adică merg până la capăt, adică nu lasă să candideze indiferent, pare indiferent de orice, nu lasă să candideze. Bun. Pui puțin indicatorul cu luna pe ETH și la ce te referi? Cu lună plină, ăla pe care ne uitam noi acum 2-3 ani de zile? La ăla te referi? Nu știu dacă îl mai am aici. Moon Phases, la asta? Pe ce time frame ar fi fost ăsta, nu? Pe ce time frame ar trebui să fie? Dacă ne uităm aici, lună plină, lună nouă, nu? Asta e. Acum urmează lună plină. La lună plină ai avut ceva bottom. Vreau să vedem weekly-ul cum arată aici, dacă ne arată ceva. Nu știu dacă au o relevanță atât de mare. Aici ai avut un bottom, aici pare că din nou ar fi. Dacă te referi la asta. La fazele lunii. Lună plină, lună nouă, lună plină, lună nouă. La lună nouă ai topul, bottom la lună plină, luna următoare lună plină, unde ar fi? Probabil pe aici pe undeva, în martie, 15, pe aici, 20, nu? Da, de obicei așa e. Bun, da, n-ai ce să te uiți neapărat pe ăsta, atât de relevant, a zice. Nu știu, ați văzut, nu? Ce am arătat aici, sper. Că poate nu s-a văzut. Dar asta era. Adică nu mi se pare de relevant. Bun. A plecat Călin în Germania. Nu știu. Fugi acasă la Gigel în caz că se declară stare de urgență. Nu se declară stare de urgență pentru așa ceva. Au fost proteste mai mari în România, adică decât ăsta. Au fost proteste mult mai mari atunci cu hashtag rezist, cu aia când au fost 100.000 de oameni în stradă. Nu e încă zona aia. Bun. Era un super chat pentru pragul de membru în GLMR. Ne uităm dacă e. Dacă ne uităm pe fazele lunii, da. Dacă am ajuns din nou la fazele lunii, Dumnezeu cu mila. GLMR pe fazele lunii. Asta ne mai lipsește. Rect.
Nu mai ai. Orice, probabil, în următoarea zonă 5 cenți aici pentru GLMR, dacă n-a putut să țină nivelul ăsta foarte important de 16. Nimeni nimic aici pe GLMR, adică n-ai niciun fel de suport. 82.500 aici pentru BTC, a făcut un bounce din range-ul ăsta, iar ETH în continuare ține 2000. Cu dinții de-al ține. Mâine vor veni bidurile aici, cel mai probabil. Bun, atât domnilor, a zice, ne mai auzim, mai facem și videouri separate mâine, poimâine, urmează o săptămână foarte importantă și pentru România și pentru cripto și inflația, toate. Rămânem pe poziție, o să facem live-uri, clar o să fie miercuri, asta clar o să ne uităm după inflație cel mai probabil să vedem ce se întâmplă acolo. Până atunci, dacă v-a plăcut live-ul, apăsați butonul de like și desigur intrați în Discord, aveți toate linkurile jos, dați-mi follow pe Twitter, deoarece acolo sunt foarte activ, Twitter X, da, dați-mi follow acolo, Real Daniel Niță, pe Instagram Real Daniel Niță și ținem aproape și de cripto și de investiții în cripto, dar și de investiții în celelalte piețe, posibil să vină oportunități bune. Cred că suntem într-o zonă extremă care la un moment dat probabil va avea, într-o zonă extremă de jos, care probabil se va duce și într-o zonă extremă de sus în câteva luni de acum încolo. Și probabil ne vom uita la perioada asta spunând că, hei, ce prețuri bune au fost pentru perioada asta în perioada viitorului, adică undeva 6 luni, 7 luni de acum încolo. Okay? Bun, cred că suntem foarte aproape de o capitulare, la fel cum vezi și pe thumbnail în materie de cripto și cred că aprilie-mai foarte, foarte probabil vei avea ceva urcări. Acum vedem cât de mari sunt. Bun. Acumulăm Georgescu lunile astea și vindem la 10 ani. Ce părere ai de RUSD că a început să crească? Nu știu, n-am văzut. De la 66.000 intre pe minus lui Sailor, nu? Poziția. Da, interesant. Vor băieții cumva să-l cumva încercească pe Sailor, vedem. Avem nevoie, Daniel, rămân aici și în continuare facem live-urile astea și încercăm să ne poziționăm cât putem de bine pe momentele astea ca să putem ieși din ele, să ieșim din groapă, să ieșim din tranșee, ok? Și cred eu că vom ieși, ca de fiecare dată, cred că vom ieși. Am mai trecut prin perioade grele 2018, perioade grele 2020, perioade grele 2022 și din nou perioade grele 2025, dar vor trece, ok? Stay safe, much love, ne auzim în următorul. Banii, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Money.
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.